Vreau să declar deschisă ședința de astăzi. Înainte să intrăm în ordinea de zi, o să discutăm cu cei doi invitați, ca să ne ținem minute noi, da? Ca să rezolvăm minute așa. Ce văd acum? Vreau să încep cu ceva tema. Am chemat directorul de directorul punctului de la Ulaj, pentru că Ulaj nu este cel care aprobă plățile. Din ce văd acolo, avem tacine. Vă rog să vă prezentați. Dar vă rog să mă la microfon. Sunt managerul proiectului investițional de la Unești. Eu am fost și în ședința anterioară la solicitarea dumneavoastră, domnilor consilieri. Am înțeles că astăzi vom discuta, să zic, despre situația refacerilor tramelor stradale, zonelor afectate în urma lucrărilor. Da. Și la cealaltă problemă care se vede la asta. Da. Domnul Badea? Domnul Badea este reprezentant al antreprenorilor firmei la Laurent Ciucaș. Sunt la dispoziție. Ok, o să încep eu. La dispoziție pentru orice. O să încep eu că eu v-am chemat. Aș avea rugăciune ca să ne explicați de ce a trebuit ca până la sfârșitul lunii aprilie, până astăzi, da? Să tot circulăm prin toate gropile care au fost în Unești. Am avut probleme în furnizarea multor echipamente care au depins de și toate procedurile respective, au depins de furnizarea multor echipamente. Coane, debitmete, părul, tot felul de echipamente. Ne-am întâlnit și cu vremea care văd și dumneavoastră, a trecut iarna, au venit niște ploi și încercăm totuși să ținem cât putem. Lucru. Da, vă rog, da. Mulțumesc, domnul președinte. Am să fac o mică introducere eu, pentru că cunosc foarte bine ceea ce se întâmplă. Eu cu domnul manager și nu chiar cu la fel de mult cu domnul Badea, discutăm zilnic, cred că mai cel puțin cu domnul manager, nu știu dânsul, dar eu cu dânsul vorbesc mai mult decât cu soția. Că-i sâmbătă, că-i duminică, că-i 12 noaptea, că plouă și s-a surfat un șanț, spun una pe telefon, îmi răspunde. Acum o săptămână am avut discuții și cu directorul general al companiei Raja și cu directorul domnul Budeș. A fost și astăzi la Unești la întâlnirea lunară, ne întâlnim și la întâlnirile lunare și zi de zi și ori de câte ori se invește ocazia. Fac o scurtă, o introducere, pentru că cunosc datele problemei. Proiectul este finanțat prin POIN, monitorizat de Ministerul Investițiilor și Fondurile Europene. În momentul în care s-a licitat, aprobat un grafic de evoluție, care n-a putut fi respectat din mai multe motive. În prima parte de situația COVID, în care au fost decalate foarte multe procese de fabricație, după care a urmat războiul, a încurcat și războiul, nu noi dăm aprobări de prelungiri decalării de contract, deși toată lumea am avansat anul trecut când martie se vor termina. Ministerul a aprobat, a înțeles întârzierile de furnizări de echipamente și a aprobat aceste procedaje de termene. Noi, ca să înțelegeți, noi, primăria dă un aviz de săpătură. Aviz de săpătură care nu e ca orice aviz care îl dăm pentru o firmă sau un particular care sapă un șanț și știm clar că durează săparea unui șanț. Aici s-a dat aviz pe evoluția lucrărilor conform graficului aprobat prin licitație. Că graficul s-a decalat, încă o dată spun, din aceste motive și acum, ieri ne-am lovit de o situație, am asfaltat pe Tineretului, nu sunt venit de valile nici la ora actuală. Am asfaltat cu conștient constructorul că va avea niște costuri în plus,
va tăia și va ridica capacul, va aloca banii, va mai plăti o dată, pentru că de fiecare dată, orice intervenție, constructorul o plătește și o plătește, o ține de cheltuiala lui. Mai mult, sunt situații în care s-a lăsat asfaltul. Dacă vă dați aminte, anul trecut era într-o situație gravă, rău, Bulevardul Republicii, când se punea problema să-l închide Bulevardul pentru 28 de zile. Am convocat atunci conducerea Raja, constructori, am zis, nu se poate să închidem orașul 28 de zile, este total, un disconfort total, haideți să vedem ce se poate. Am găsit proiectantul soluții de schimbare de beton în balast stabilizat. Balast stabilizat care nu are aceeași, clar că nu are aceeași rezistență. El este o soluție alternativă, dar există riscul să se lase. Risc care l-a preluat constructorul și timp de 3 ani, dacă se lasă, pe cheltuiala lui îl reface. Dar a fost o variantă de compromis pentru a nu bloca total, ce vă imaginați ce ar însemna varianta blocată 28 de zile. Azi au turnat pe variantă beton stabilizat, a doua zi au turnat șanțurile, unul din șanțuri s-a lăsat, poate se mai lasă vreo unul. Îl vor reface, dar îl închidem 3 zile, nu îl închidem 28 de zile. Cele mai multe n-au fost probleme. Singura problemă care am reproșat-o și am luat foc pe temă a fost Dallas-ul, că au fost dezorganizați acolo și nu ascund acest lucru, am făcut o bufa public, a fost o ușoară dezorganizare pentru care nu am avut o reacție un pic mai acidă, pentru că au lăsat capacele de camion și n-au făcut și tronsoanele dintre capace și după aia s-au apucat și mai ținut mai întârzi vreo două săptămâni. Aia ar trebui lucrarea să o facă din prima, să facă reparația totală. Dar încă o dată vă spun că varianta cu beton stabilizat a fost o variantă care cu greu a fost acceptată de constructor, că nu le vine bine să repare mai multe ori în același loc. Reparații care oneștenii zic, vă bate joc de banii primăriei. Nu, nu ne batem joc de banii orașului, nu ne batem joc de banii primăriei, nu singurul care noi suntem afectați de disconfort, iar de bani sunt afectați constructorii. Sarcina lor. Mulțumesc, dar nu mi-a răspuns la întrebări. În condițiile astea nu trebuia să mai cheie reprezentanții Raja, pentru că de fiecare dată în Consiliul Local, când am întrebat, mingea a fost pasată la Raja și la constructor. De aceea am chemat. Eu vreau să vină directorul. Ok, înțeleg. Eu vreau să vină directorul, așa că el a plătit plățile. Haideți să vorbim de foarte bună organizare pe care o aveți. O să vă dau un exemplu de asta și o să discutăm din urmă. Până acum nu mi-ați răspuns la întrebarea de ce a trebuit să mergem prin grup. Că era simplu. Luați o mașină, cum am zis data trecută. Doi oameni și putea să puneți bala să urdeți șanțurile. N-ați făcut-o. Da? Nu. O să vă rog să vorbiți după ce termin, că așa e. Aveți o lucrare în TCR, unde aveți un subantreprenor care pregătește asfaltarea de mine, da? Două semafoare ca să-și oprească traficul, să poată să-și facă treaba. Ce să vedeți? Unul de semafoare pus la intersecție, când, nu știu, scala, cred că e avântul, varianta de la TCR, dar când veniți din partea aceea, despre care nu spre TCR, pe varianta semafor, cei care trec prin tunel nu mai aveau semafor. Când se face lăt din partea cealaltă, oamenii făceau stânga fără nicio problemă. Trecem peste insolența oamenilor de acolo, dar e ca la noi la DPP. Dintr-un grup de 5, 2 muncesc, 3 se uită. Asta e organizarea dumneavoastră. Vă rog să răspundeți la întrebări și putea să vă organizați un pic altfel. Da? Nu puteți închide varianta 28 de zile, domnul primar, dar anumite străzi din oraș, 3, 4, 5 zile, pot fi închise și pot fi terminate lucrările astea. Să nu trecem peste o afirmație care ați făcut-o, că s-a acuzat de PP-ul că doi lucrează 3 zile. Păi da, ce ați văzut altfel prin oraș, că eu de câte ori trec așa se întâmplă. Vreau să vă contrazic, oamenii chiar muncesc la DPP. Da, dar militarul se pare poze. Știți că eu mi-aș să vă spun. Vă rog, domnul. Pot să vă răspund acolo? Deci, referitor la semaforul de pe avântului, punctual, cum a spus dumneavoastră. Da. Asta e problemă de azi. Tocmai de asta. Da.
de la 9 dimineața, 9 fără, cum știi, domnul primar, am avut ședința lunară. Da, vă rog să vă opriți un piculeț. Domnul primar este primarul Oneștiului și nu avocatul dumneavoastră. O să vă rog să răspundeți cu domnul Dragu Gromile, a doua oară, când o să vă rog să... Haideți. Să ne comportăm civilizat și să nu vorbim unul peste altul. Vă răspundeam. În ce scuze dacă v-ați răspuns? Bun. Referitor la problema cu semaforul, o să verific și o să trimit colegii să vedem care este problema. Mulțumesc pentru că ați sesizat acest aspect, că nu poate să facă stânga, că o vorbesc și eu personal vă mulțumesc că o să trimit. Asta se va rezolva. Bun, ok. Acum vă rog să-mi răspundeți la întrebare, că de asta v-am chemat. De ce a trebuit ca... din noiembrie anul trecut, de la Crăciun până la Paști, să ne rupem mașinile în grobe în Onești. De ce trebuie Oneștiul să fie un șantier deschis plin de grobe? Înțeleg de ce trebuie să fie un șantier deschis, m-am exprimat greșit. N-am vrut să spun că arată ca război, că nu e ok. Nu știu, da, ce, cum înseamnă un oraș după război. Doar că vă zic că eu nu știu să mai fi fost în zona o investiție nouă în domeniul infrastructurii de apă și apă canalizare, în care s-au introdus aproximativ 60 de kilometri. 60 de kilometri care, da, aveți dreptate, există un disconfort pe care nu ne-l dorim noi să iasă tot timpul la suprafață. Tocmai de asta, prin antreprenor, încercăm pe cât posibil până la stadiul în care vom pregăti de asfaltare să completăm la, cu balast până la nivelul asfaltului. Da, asta a fost întrebarea mea, de ce nu ați făcut-o până acum la Paști? Până la sfârșitul lunii aprilie, când o faceți acum? Condițiile meteo nu permiteau... Domnul Dragome, după ședința trecută, da? Când am chemat reprezentantul Raj aici, ce să vedeți? La o zi după erau șanțurile pline. Eram sigur că așa o să se întâmple. Vă rog să răspundeți punctual la întrebare de ce a trebuit să dau cu mașina în primul trimestru în toate grobile din Onești. Și nu numai eu, toți oneștini. Că asta vă întreb. Ea treia oară când o punzi răspunsul. Nu, nu mi-ați răspuns. Condițiile meteo nu au permis asfaltarea... Nu v-au permis condițiile meteo să puneți mâna pe două lopeți, să puneți niște balast în niște grobi? Asta v-am și răspuns, pe cât posibil. Așa este domnul Badea, că așa probabil este. Dumnealui se ocupă de hârtii. Bănuiesc că dumneavoastră vă ocupați de partea tehnică. Vă ascult. Nu este adevărat, nu se ocupă de hârtii, chiar e permanent. Lăsați cu stupul ce se ocupă un managerul proiectului. Așa vă transportăm pe rând, așa, nu mai eu. Deocamdată... Domnul președinte, am lăsați să vorbească tot timpul. Așa îi lasă să vorbească, trebuie să răspundă punctual la întrebare. Eu înțeleg că sunteți avocați Raja și într-o parte și în alta, dar n-am de gând să vă lasă. Vă place să faceți circ, nu-i ascultăm ce vor să spun. Nu vă schimbați dacă intrați și interrupeți. Nu stați de liniștit, stați de liniștit, nu m-am pintat, stați de liniștit că sunt pregătit, mă aștept să nu fiu lăsat să dați răspunsul oreștenilor și din stânga și din dreapta, dar ce să vedeți? Eu merg înainte până primesc răspunsul de la dumneavoastră. Lăsați oamenii să răspundă, tocmai asta vă rog, că facem circ. Asta nu e mea, domnul Morar, vă rog, stați în banca dumneavoastră, vă ascult, domnul Morar. Banca mea nu e întâmplătoare și nu-mi dați dumneavoastră voie să vorbesc sau nu. Astăzi da. Iete că nu. Nu se pot face săpături și umpluturi pe vreme de ploaie, pe ninsoare și pe alte fenomene mele. În momentul când ploile au stat, echipele noastre sunt în teren pentru reface. Punctual, când a plouat foarte mult și într-adevăr au fost gropi de nu se putea trecea, am trimis echipe cu piatră să acopere gropile respective. Este întins pe foarte multe, sunt întinse pe foarte multe străzi lucrările, le luăm și noi pe fiecare în parte și încercăm să eliminăm riscul de a se întâmpla ceea ce mi s-a întâmplat dumneavoastră. Dar nu e asta problema. Problema e ce se întâmplă oneștenilor. Asta se întâmplă? De asta v-am chemat aici. Faptul că dau din groapă în groapă. Da? Dar din groapă în groapă este o lucrare în curs de. Și repet, de ce organizați cum trebuie? Organizăm. Încercăm să facem refaceri și să aducem la stadiul de a elimina cu disconfortul prin echipe care sunt în teren pentru a umple gropile respective. Deci, ce mi-a zis mai înainte, a spus că vremea nu v-a lăsat să umpleți șanțurile. Să înțeleg că de pe 1 ianuarie până pe 25 aprilie a plouat și a nins în continuu la ore și n-ați putut să vă faceți treaba. Nu, că asta rezultă logic din ce mi-a spus. Greșesc cu ceva? Păi greșesc. De 3 săptămâni plouă în continuu. De 3 săptămâni. Haideți să nu... Vă rog să nu spun. Îmi cer scuze. Continuu s-a pus balast în gropi. Asta nu poate
nimeni să merge în capul oriștenilor, că nu știu ei să urmocolească gropile și dau grop, nu? Dar dacă se bagă balastul ăla în grop, de ce mai există groapa? Că asta nu înțeleg. Dacă umpleți o groapă, de ce mai există groapa? Păi dar groapa aia se trece în permanent cu mașină. E trafic în continuu, în continuu. Noi trebuie să stăm non-stop în spatele mașinilor să punem. Venim la o perioadă de o zi, două, trei, când e clarul și intervenim. Dar încă o dată repet, toate lucrurile astea le facem pe banii noștri, a firmei antreprenorului. Nouă nu ne mai decontează nimeni lucrurile astea și totuși le facem. Pe Ploiești. Nu, o faceți pentru profit, domnul Badea, nu pentru Ploiești. Nu există așa ceva. Hai să lăsăm așa, astea sunt vorbim pe rând. Facem vorbim pe rând. Dar nu puteți să-mi ziceți pe rând. Aveți dreptul să dați cuvântul oricui, dar dați voie să vorbească fiecare pe rând. Păi să vorbească, dar nu... Nu puteți să... Păi nu puteți spune că faceți asta pentru Ploiești. Nu, o faceți pentru bani și pentru profit. Pentru Ploiești, eliminăm disconfort. Profitul și banii e altă treabă. Am câștigat o licitație pe... Prima, adică haideți să nu... Da, bun, haideți să vorbim pe rând. Rugămintea mea este să vorbim pe rând. Facem probe pe orice groapă, o umplem acum și facem, mergem peste 5 zile să vedem cum arată. Orice groapă din oraș în care băgăm balast, se aduce la formă, cel puțin nu mai vorbesc pe variantă, unde trec cu mașini grele. În 3-4 zile groapa este la fel. Nu. Și sunt au fost 70 de kilometri. Să spuneți că nu s-a reparat, sunt 14 străzi reparate cu asfalt de la începutul lucrării. La momentul ăsta avem punctual, avem Buciumul pe care asfaltăm astăzi. Ieri am asfaltat Teilor, mâine asfaltăm Avântului, deși este zi liberă, este sâmbătă, chemăm oamenii la treabă. Oamenii sunt cu vorbim pe deci dublu, așa cum spune codul muncii, dar pentru că este vreme bună, asfaltăm mâine. Luni, chiar dacă este 1 mai și este zi liberă, asfaltăm Teilor. Marți continuăm, dacă ajunge, face prima parte de Mărășești, poate intrăm pe Mărășești, dacă nu intrăm pe canalul jocului să facem, să reparăm loc. Zi de zi, atât timp cât este vreme bună, noi asfaltăm și chemăm oamenii de acasă. De completat, vă asigur că s-au completat, nu se poate spune că din anuarie ei n-au mai completat loc. Eu vă spun sigur că toată ziua îi sun și preg la cap, e groapa acolo, e dincolo. Îl pune în 4-5 zile, groapa este exact cum a fost cu 5 zile înainte. Nu se... Nu există, nu stă balastul în groapă. În trecut 100 de mașini au scos balastul din groapă. Și continuu se completează. Mulțumesc, îmi cer scuze. Aveți un avocat foarte bun în persoana domnului primar, doar că eu de consilier local de câte ori întrebam chestia asta și luna aici aparatul cu specialitate îmi spunea că este să vă întreb pe dumneavoastră, este vina noastră, de ce v-am chemat. Înțeleg că, mă lăsați să termin, da? Înțeleg că nu avem președinte. Tot că între primarul și aparatul cu specialitate, dar doamna director, deci nu mai există de acum întrebare care să spunem că e la constructor, că e la antreprenor, că e pe partea cealaltă, că văd că nu am ce discuta. O să vă răspund, dați voi, domnul președinte? De când am venit în Onești, respectiv 2017, eu personal am văzut oneștenii ca și parteneri pentru oraș. Îmi cer scuze dacă eu am greșit atunci, când spuneți că noi cu toții nu suntem parteneri, să înțeleg, nu? Avocat. N-am zis așa, nu o să-mi puneți cuvinte în gură, n-am zis treaba asta. Am zis că lucrările antreprenorul le face pentru profit, nu pentru oneștenii. Orice contract... Iar dumneavoastră era așa, haideți să ne înțelegem. Unde mă uit în cameră? Cât mai sunteți președinte? La Ionești, cât ai mai fi? La, și cât mai da. Mai fi consilier local? Deci, da, la Ionești, asta sunt răspundă la întrebare. Ce să vedeți, trebuie să mergeți cu mașină, trebuie să mai întrebi cu continuare. Nu, acum ziceți. Lăsați oamenii să răspundă, a spus întrebare. Ziceți, domnul. Mulțumesc. Eram și eu nemulțumit că fiindcă și oreștenii s-au plâns pentru disconfortul care avem toți parte. Am crezut inițial că acele astupări de grop cu cele a spus dumneavoastră, am crezut că le facem din banii noștri. De de acum am aflat că le facem din banii dumneavoastră. Cumva vă disculp că sunt disfuncționalități și la dumneavoastră, activitatea dumneavoastră, înțelegem. Este o lucrare mare, peste 60 km de
conducte care nu s-a înlocuit decât s-a construit Oreștiu. Probabil, probabil că această pată care apasă asupra muncii dumneavoastră, pe care trebuie să o respectăm cu toții, se va revedea la sfârșitul lucrărilor, când Oreștiu sper să arate așa cum dorim fiecare. Nu vă țin partea, nu sunt avocatul dumneavoastră, v-am spus și eu am fost nemulțumit, dar de pe acum am aflat că aceea faceți pe banii noastre și chiar vă mulțumim pentru că o faceți din banii noștri oriștieni. Și dacă îmi permiteți, din acei 70... Și după aia, da. Mulțumesc, mulțumesc frumos. În alte ordine de idei, cred că la vârsta mea, pe care o am, nu mai doresc să candidez la primărie, să candidez chiar și la consilier, să candidez la anumite funcții. Am trecut prin politica românească, acum politica locală și având vârsta pe care am, credeți-mă că în ședințele Consiliului Local nu o să încep să-mi fac campanie electorală mie, fiindcă nu o să mai candidez. Vă mulțumesc mult. Mai are cineva ce da, zice domnul Roșca, după aceea domnul Dobrea, mai e cineva? Am înțeles tot ce au spus domnul din partea Raja și este plauzibil la nivel de oraș. Ce nu am înțeles, reaua credință și lipsa de comunicare la nivel de lucrare de la Slobozia. Veniți de la stația de apă cu balast tasat frumos, până mai era 100 de metri până la stradă. Acolo unde erau 30 de centimetri lăsat pământul, ați lăsat în paracin mai mult de luni de zile. Până nu am trecut la amenințări, nu v-a interesat nimic. Domnul manager nici măcar n-a mai răspuns la telefon sau la mesaj. Este incalificabil ce faceți. Dacă am spus că în oraș înțeleg, acolo a fost rea băință. Pe buzunarul și pe munca mea fizică, ca să poți să intru cu mașina în curte, 30 de centimetri. Domnul, este un drum agricol acolo. Au trecut mașini de tonaj mare. Înțeleg că este o lucrare. Dar să fie atâta lipsă de comunicare din partea noastră, nu aveți nicio scuză. Cum să vin cu drumul de acolo făcut, tasat, și când mai este 100 de metri până în stradă, la așa, Bașca, undeva în capăt, unde este o stână, i-ați făcut drumul omului ăla, că a plătit. Eu nu plătesc stricăciunile dumneavoastră. Este inadmisibil așa ceva. A, într-un târziu, când am trecut la amenințări, s-au gândit să pună niște bolovani și e ok. Slavă Domnului, înțeleg. Suntem până în contract. Nu, domnul manager, am vorbit și cu domnul primar, domnul primar zice, băi, dar ești consilier, discută cu manager, am trimis mesaje, am trimis poze, este inadmisibil așa ceva. Pot să vă răspund? Vă rog. Pot să vă răspund? Legat de drumul la care faceți dumneavoastră referire, așa cum v-am și răspuns, inclusiv prin mesaje, acel drum nu a fost afectat de lucrări, deci, sens în care noi nu putem să decontăm refacerea drumului pe un drum care nu a fost afectat, nu a avut nicio conductă. Mai mult decât atât, antreprenorul, nu dânsul, antreprenorul după contractul cu sursa, noua sursă de apă pentru Onești, pe banii dânsului, a refăcut tot drumul de acces pentru că nu avea loc prin cartierul Slobozia cu toate utilajele. Pe banii lui. Nedeconta de către noi. Doar pe banii lui. După ce el și-a adus, și știți foarte bine că așa mai zicea atunci, după ce el a adus mașini cu piatră, ca să zic, pietriș, pentru a facilita accesul, a mai fost un, a mai început un șantier în zonă, după cum probabil bine știți, la barajul lângă sursa de apă, este un proiect al celor de la, cred că, Apele Române. După ce ei au trecut cu mașinile de mare tonaj, dar s-a lăsat drumul care l-a făcut antreprenorul contractare către Raja. Antreprenorul contractare către Raja, la propunerea dumneavoastră și a mea, a mai suplimentat cu niște pietriși. În continuu, drumul ăla se lasă. În continuu. Noi, din, cum v-am mai și spus, noi, din punctul nostru de vedere, am acordat tot suportul. Antreprenorul, care este pe contractul celălalt, a spus că imediat, de luni, cum vremea va permite, respectiv de luni acum, va mai completa, dar vreau să avem o discuție și cu antreprenorul de la APE, sau nu știu ce proiect aveți acolo, nu știu eu de ce să vă zic acum. Dar mai aveți acolo și alte utilaje care vă strică drumul, ca să zic, vă strică, se tasează drumul.
Dar vai, împreună, da, le putem rezolva, dar nu putem să spunem că este o lipsă... Domnul manager, l-au rezolvat mai puțin 100 de metri până la stradă, domnule. Asta l-am înțeles eu. Dacă lucrările nu sunt decontate de către noi, aș putea cumva să-i spun domnului mai fără încă 100 de metri? Păi bun, dumneavoastră l-a stricat, nu eu. Drumul era ok. Dacă trebuie la jale, e un drum agricol. Nu ajunge nicăieri așa, dacă e vorba de cum arăta drumul ăla înainte, știm cu toții. Bun, înainte de a trece utilajul dumneavoastră, era stricat drumul ăla? Puteam intra în curte? Asta am vrut. De ce nu a venit până în stradă? Cum au venit 2 km? Problema este că i-am mai făcut acces altuia și nu v-a făcut și dumneavoastră? Nu. Dar nu, e treaba mea. Nu, domnule George, știu situația de acolo, nu mă fac avocatul nimănui. Într-adevăr, ei n-aveau costuri pentru a preface drumul. Drumul ar trebui să fie practicabil. De ce n-au venit până la stradă? Aici și eu îmi pun o întrebare. Când au pus 2 km de balast, în metri, dar între timp, înțeleg că l-au pus. Le-au avut buget, s-au terminat banii, că da, lucrează pe banii. L-au pus, dar o să discutăm astăzi, după ce termin. Este ok, domnule? Oricum nu v-au răspuns. Oricum nu v-au răspuns la întrebare. Ce scuze vorbeam? Asta a fost răspuns, că eu sunt președintele de ședință. Votul administrativ spune că ședința este condusă de președinte. Vă rog, domnule. Am ascultat și părerea constructorului și părerea dumneavoastră. Aș avea o întrebare pentru domnul manager de proiect. La ultimele reprogramări și reeșalonări care s-au făcut pentru construcție, sunteți în grafic sau nu sunteți în grafic? Și graficul ăsta care este aprobat de Guvernul României, cum a spus domnul primar, dacă dumneavoastră sunteți în grafic și graficul ăsta până când se întinde? Conform celor spuse și de către domnul Badea, au fost anumite aspecte imprevizibile care au devansat, ca să vă și spun nu, termenul v-ați, care este... Eu v-am întrebat dacă sunteți în graficul aprobat de guvern. Probabil că când ați depus documentația pentru prelungirea graficului, da, ați depus și acele probleme pe care le are domnul Badea și altul. Nu, nu, nu. Astea au apărut ieri? Da. Ieri au apărut? Nu, e după ce dânsul a încercat să contracteze echipamentele, furnizorul, producătorul. Nu a gândit înainte de chestia asta. Păi nu avea de unde sunteți să... Sunteți în grafic în eșalonarea asta care s-a făcut? Sunteți în grafic în eșalonarea asta care da, s-a făcut? Da, suntem în grafic. Conform programului de execuție înainte de către antreprenori, că suntem în grafic la... Deci în Ucraina sunteți în grafic. În iulie este programată finalizarea, bineînțeles, după ce o să sosească anumite echipamente deci, care da, sunt întârziate. Deci salonarea se închide până în iulie, da? Da. Deci termenul estimativ de finalizare a lucrărilor va fi iunie. Termenul estimativ, da. Sfârșitul lunii iulie. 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 Okay. Așa, nu vom mai avea niciun drum. Nu se știe totuși estimativ de finalizare a lucrărilor. Eu știu că sunteți președinte, dar nu sunteți președintele meu. Dacă dumneavoastră vreți să râdeți de mine sau de aia, eu mă ridic și deocamdată pe eu. Deocamdată sunteți în ședința pe care o conduc eu, da? Nu știu, așa dar nu vreau să vă accidenți. Faptul că sunteți antreprenorul și veniți să ajutați... Haideți să nu vorbim unul peste unul. Dar antreprenorul nu este în subordinea Consiliului Local. Eu nu știu dacă dumneavoastră, nici campanii nu vă fac, noi nu facem. Și atunci ai explicați-mi un lucru. Păi să vă salut, domnul Badea, dacă nu aveți nicio treabă cu Consiliul Local și cu Oriștenic. Asta nu înțeleg. De ce ați venit? Eu am cerut să vină direct pe ăla. Să fac să sunteți președinte, da, nu al meu, asta am zis. Ați ia cu ivrezi, nu al meu. Da. Ok. Da, asta am dus să vedeți. Haideți să vorbim încă o dată. Insist să vorbim pe rând. Constructorul a fost invitat. Bun, dar dacă vorbiți, domnul președinte, acum nu puteți scrie aici pe plantație, acum dați ordine la toată lumea și votați ordine. Dar am întrebat doi consilieri. Să lăsați pe toată lumea să vorbească pe rând. Haideți să vorbim și v-au întrebat cei doi consilieri dacă terminați în luna iunie. Iar a răspuns managerul de proiect de două ori că da. Și dumneavoastră a zis după aia, bă, stați că nu e așa, nu terminăm în iulie. Domnul manager, ce vă răspuns, dar conform unor revendicări date din partea furnizorului, o adresă prin care echipamentele care se vină, se preconizează că vin în cursul lunii iulie. Echipamentul care să vină. Acum, dacă într-adevăr echip de furnizorul se ține de adresa care ne-a dat-o în luna iulie, suntem gata la sfârșit. Dacă între timp nu mai apare ceva din partea lor. Asta am vrut să vă spun.
Domnul Badea, înțelegeți în ce situație suntem noi cei care ne uităm? Managerul de proiect aflat lângă dumneavoastră spune că se termină în iulie și păi dacă nu l-ați lăsat să vorbească, domnule, tot până la sfârșit, cum să nu? Ce să mai înțelegi? Bun, ok. Domnul Deoprescu, îți mulțumim de răspuns. Sunt, dacă să... Da, ok. Se menține luna iulie. Mai există spre voi posibilă de 5 domn sau să intră în ordinea de zi? Ok, mulțumim frumos. Ziceți, domnul primar. Liber? Nu, e dat. Mai trebuie să discuți ceva? Eu conduc ședința. Eu doar am ceva de încerță. Ok, mulțumesc. Nu să vorbească unul în gură, lăsați oamenii să vorbească. Și asta spunea. Faptul că vine domnul Badea. Nu mai este secundă. Nu. Domnul Badea a venit invitat. Nu era obligat să vină. E un fel de obligație, avea managerul de proiect să... Era directorul orașului. Da, exact, nu directorul orașului, era managerul de proiect, nu directorul orașului. Domnul Dragomir e cel care se ocupă de proiect și monitorizează proiectul. Directorul orașului are 70 de șantiere în țară, Raja. Nu, că directorul de la Oneș nu are decât Oneș. Directorul de la Oneș nu are nicio treabă cu investiția. Întâi trebuie să vă informați fiecare ce atribuțiune are, după aia să... Okay. Faceți reguli. Nu puteți dumneavoastră să chemați pe domnul Bândar, care domnul Bândar se ocupă de furnizarea apei la Oneș, nu de investiții. Managerul de proiect există este dedicat... Există o cărțulie cam așa, care se cheamă Codul Administrativ și iar ce să vedeți, spune că la Comisia Economică putem să-l chemăm și în Consiliul Local, putem să-l chemăm pentru lucruri. Pe cine credem noi? Nu vă putea da informații corecte, că managerul de proiect, care monitorizează proiectul. Haideți să oprim să intrăm în ordinea de zi. Mai aveți ceva de zis, domnul Badea, domnul Dragomir? Da, aș vrea totuși să vă aduc și la cunoștință. Am înțeles că a fost problema cu refacerile și cu disconfortul pe care încercăm să-l minimalizăm cât putem noi și cât de repede, bineînțeles, să asfaltăm. Cu ajutorul dumneavoastră, a domnului consilier, a domnului primar, eu zic că reușim ca în următoarele două săptămâni să respectăm, să zic, graficul de readucere la stare inițială, respectiv pe cele 8 străzi. Mai mult decât atât, aș vrea să o să primiți și o adresă în acest sens, în care vom aduce la cunoștință că vom propune în următorul program investițional în Onești, investiții de peste 27 de milioane de euro. Acum, vă dați seama, nu este, să zic, mai o valoare mult mai mică față de proiectul menționat de către dumneavoastră, dar eu zic că investițiile care vor urma vor fi tot la fel ca acestea în beneficiu oneștenilor. Mulțumesc, atât am avut să vă spun. Ce costă investiția? Reabilitării de conducte de apă, extindere de conducte de apă, reabilitării și extindere de conducte de canalizare, reabilitarea rezervoarelor de sus de la gospodarea de apă de la Cuciuri. Da, în program, am auzit întrebarea care ați adresat-o, domnule. În programul ăsta este inclus reabilitarea unui singur rezervor de apă, din 6 de sus de la Cuciuri. Pentru că a fost investiția foarte, foarte mare. Acum, în noul program, încercăm și vom reuși să reabilităm restul de rezervoare de la Cuciuri. Eu nu mă ascund în spatele și nici în informații false. Oneștiu va mai trece printr-o situație asemănătoare, probabil într-un 2 ani, ceea ce se întâmplă acum. Acum s-au înlocuit o parte din rețele. În următorul proiect investițional se va reabilita, se vor înlocui și restul. La finalul celui de-al doilea program, Oneștiu va fi în topul localităților din România ca și sistem de apă și canalizare. Se lucrează acum un rit susținut la stația de captare, vom avea a doua sursă de apă, stația de epurare este gata, nu riscăm amenzi, ceea ce am fi riscat dacă nu se făcea stații de captare. Nu mă ascund să spun dacă va trebui lucrările să înceapă cu... 2 luni înainte de campanie electorală, cu 2 luni vor începe, nu vreau să fiu primar pe viață, nu vreau să fac cum a făcut fosta administrație. Și nu mă ascund, domnul este aici, poate să confirme cât i-am împiedicat cu cadastrările să pornească, să nu înceapă înainte de campanie electorală. Pe motiv că nu sunt bani.
bani, adică 80.000 de lei trebuiau, s-a motivat că nu sunt bani, doamna Angel. Era de noaptea minții. Dacă eu eram primar în perioada respectivă, băgam în buzunar și donăm la primărie 80.000 de lei. Să motivez că nu sunt 80.000 de lei, să nu faci cadastrările, să întârzi lucrările pentru a nu începe în timpul campaniei electorale să creezi disconfort, mi se pare o mare bătaie de joc la adresa comunității noastre. Încă o dată spun, cu tot riscul, nu vreau să fiu primar pe viață, dar... Cum? Mi-ați dat 1.500.000 de euro din bani, niște... Cui am dat 1.500.000 de euro? A fost administrația, tu și cum a fost? Nu știu despre ce vorbiți. Haideți să trecem peste partea. Nu, doar lăsați-mă să termin ideea. Încă o dată spun. Va exista un al doilea proiect cu riscul de a se crea în continuare un alt disconfort. Voi fi mai atent. Am și discutat treaba asta. Voi merge personal în teren să stabilim rețelele. Pentru că mi-asum, eu ce spun, mi-asum. Au fost și, s-au făcut multe și din birou. S-au scos extrasele de carte funciară, s-au fost pe repede înainte, riscau să pierdă finanțarea pentru că erau încurcați, pentru că nu se făcuse recadastrările în timp real și s-au făcut cu foarte mare întârziere. Când după ce am intrat primar, am făcut pe drag un patru să reușim să facem cadastrările urgente, le-am făcut proiectele, au fost rupte în mai multe bucăți. TCR-ul a început mai târziu, că nu erau cadastre. Probleme au fost multe, așa, din spatele unei tastaturi, toți sunt specialiști. Dar prin ce trecem, nimeni nu înțelege și cât efort depunem să fie cât mai mic disconfortul și mai bine pentru comunitate. Facem asfaltări. Mulți întreabă de ce nu asfaltăm gropile spre ajut. Le asfaltăm. Nu a fost o zi în care se poate turna asfalt și utilajele să nu fie în teren. Zile libere. Chemăm oamenii de acasă. Am făcut aceste lucrări, puteam să mă doară, să nu mă doară capul. Zic, nu facem noi reparații. Deci nu turnăm noi asfaltul în urma lucrărilor. Am fi putut impune și treaba asta, dar să reținem că în urma lucrărilor care le-am făcut, cu riscul de a nu face toate lucrările care ar fi trebuit în timp util în oraș, DPP-ul a încheiat anul cu 1.500.000 cu 1.000.000 profit și cu 1.500.000 diminuare de cheltuieli. Aia 1.500.000 înseamnă tot profit pentru comunitate. Pentru că banii de salarii care ar trebui să-i dăm asfaltatorii, toți care s-au ocupat de asfaltare, au intrat în prețul asfaltului care s-a turnat. De asta s-a diminuat. N-am făcut decât să aducem plus valoare oneștului, să rămână bani, să facem economii. De asta avem bani și ne putem gestiona la momentul cheltuielile și astăzi avem o suplimentare de 1,2 milioane, o ajustare de preț pe școala numărul 5, bani. E o povară, dar eu zic că suntem foarte chipzuiți și le ducem pe toate la bun sfârșit cu bine. Eu ce fac cu suflet, mă pot uita în ochii oricărui oneștean și pot să îl privesc știind că nu mi-am bătut joc de comunitate. Mulțumesc! Mai sunt alte întrebări? Mulțumim, domnul Iuda, dragă principal. O să domnul Marcel. Vă mulțumim și noi. Zi bună, continuare. Poate ne urați în urmare până în continuare să nu mai dăm un rău. Să ne ajungi și mai bine. Ok, haideți să intrăm în ședința noastră. Ordinea de zi cu suplimentările de rigoare este cunoscută de toată lumea. În regulă, o să punem la vot cine este pentru. Deci unanimitate. În regulă, intrăm în ordinea de zi, proiectul numărul 1. Da, am uitat. M-am luat cu... Da. Înainte să intrăm în ordinea de zi, o să votăm procesele verbale. Procesul verbal al ședinței ordinare din 30 martie, are cineva vreo obiecție? O să punem la vot. Cine este pentru? Votul împotrivă, abțineri, deci cu unanimitate a trecut. Procesul verbal al ședinței extraordinare din 10 aprilie,
Cine este pentru? Votul împotrivă, abțineri. Și ședința extraordinară din 20 aprilie, procesul verbal, cine este pentru? Votul împotrivă, abțineri. Deci procesele verbale au trecut în unanimitate. Proiectul numărul 1. Proiect de hotărâre privind indexarea nivelului impozitelor și taxelor locale aplicabile în anul fiscal 2040. Inițiator, domnul Victor Laurențiu, primar. Ați spus 2040. 2024. Mă iertați, dar sunt inversat. Vă rog, domnul secretar, pentru că la vitea calmați. Indexarea impozitelor și taxelor locale este recomandată de cadrul fiscal. Sunt supuse în măsări și sumele reprezentând limitele amenzilor contravenționale prevăzute de legea 227 pe 2015, care se actualizează prin hotărârile a Consiliului Local, conform procedurii stabilite la articolul 491 și se aplică în anul fiscal următor. Conform datelor publicate pe site-ul Ministerului Lucrărilor Publice, Dezvoltării și Administrației, rata inflației pentru anul 2022 este 13,8%. Având în vedere cele expuse, vă rugăm să analizați și să aprobați proiectul de hotărâre în forma prezentată. Mulțumesc, domnul secretar. Aici avizează doar Comisia numărul 1. Aviz favorabil. Mulțumesc. Discuții pe marginea proiectului? Da. Vă rog, domnule. Aș vrea să întreb pe domnul primar dacă indexarea asta este obligatorie sau se poate trece peste ea. Am văzut la unele UAT-uri că au refuzat să aplice această indexare. Vă rog. Este obligatoriu. Codul fiscal nu lasă loc de interpretare. Da. Indexarea este obligatorie și se face. Deci nu ține de latitudinea UAT-ului, nu? De latitudinea Consiliului Local ține rasă și toamnă când se aprobă impozitele și taxele cu o anumită marjă de mărire sau micșorare. Dar indexarea este obligatorie. Știți că noi acum, în anul al doilea, am votat proiectul acela să nu umblăm la taxe din 10 ani. Da? Deci aplicăm doar indexarea. E corect, domnul director? Ce spune? În regulă. Alte întrebări? Puncte de vedere? Nu. Supunem proiectul la vot. Cine este pentru? Voturi împotrivă? Abțineri? Deci proiectul a trecut cu unanimitate de voturi. Proiectul numărul 2. Proiect de hotărâre pentru abrogarea hotărârii Consiliului Local numărul 61 din 09 martie 2020. Privind aprobarea dării în folosință gratuită a unor terenuri, proprietatea municipiului Onești, situate în comuna Cașin, județul Bacău, către Proteria Onești, în vederea realizării unui cimitir, cu modificările și completările ulterioare. Inițiator, domnul primar Laurențiu Lupina. Vă rog, domnul secretar. Prin hotărârea Consiliului Local numărul 61 din 9 martie 2020, s-a aprobat dării în folosință gratuită a unor terenuri, proprietatea municipiului Onești, situate în comuna Cașin, județul Bacău, către Propăieria Onești, în vederea realizării unui cimitir. În adresa amenitatei de către Propăviatul Onești, se comunică faptul că nu se poate realiza înființarea unui cimitir pe terenurile primite în folosință gratuită, motivat de faptul că acelea sunt străbătute de două conducte magistrale, Ache și Gaz, pe diagonală, fapt ce nu permite obținerea autorizației de construire. Față de cele arătate, urmează să deliberați să aprobați proiectul de hotărâre în forma prezentată. Mulțumesc. Comisia numărul 1, aviz, vă rog. Aviz favorabil. Comisia numărul 4. Aviz favorabil. Ok, mulțumesc. Discuții pe marginea proiectului. Am eu o întrebare, dar nu știu cui să o adresez. Dacă nu se mai face cimitirul acolo, să facem în alt loc sau unde avem există capacitate suficientă? În privința cimitirilor la Onești s-a rezolvat problema. Odată cu deschiderea, extinderea cimitirului din satul Catolic și extinderea cimitirului de la Borzești, la momentul actual cred că avem undeva la 5.000 de locuri de veci disponibile. Cel puțin 15-20 de ani nu vor mai fi probleme. Mai mult, avem ceva locuri, între timp am descoperit că avem și la cimitirul Red. După ce s-a schimbat administrarea, am descoperit că am cadastrat, am verificat și mi-au apărut și locuri disponibile. Mai ales din când am impus că nu se mai pot da înstrăina. Era o metodă în care zicea, păi eu am cumpărat loc. N-ai cum să cumperi loc, numai la neamuri de gradul 1 sau 2. Am avut o solicitare și zile trecute. Zic că, păi eu plec din oraș și socrii nu mai
pe multe și în mormântul lui mama și dau la o vecină. Nu se poate așa ceva. În momentul în care nu mai plătește acea taxă simbolică de 50 de lei, parcă la 7 ani, 50. 50 de lei la 7 ani, care am stabilit-o împreună, după 7 ani locul rămâne disponibil, se face ce trebuie făcut și se predă altei persoane cu certificatul de, în baza certificatului de deces. Încă cimitirile primăriei, inclusiv cimitirul care este în administrarea protoierii, regulile sunt clare. Nu se înstrăinează, se dau numai, nu se dau în avans locurile, nu se înstrăinează, nu sunt proprietatea nimănui și se repartizează doar în baza certificatului de deces. Erau când s-au, înainte să deschidă, erau cred că vreo 800 de cereri la, pentru cimitirul din satul Catolic. Am stat de vorbă cu părintele Protopop și am căzut de acord să meargă pe aceleași reguli ca și cimitirul Coneștiului. Tot 50 de lei taxă, tot 25 de lei groapă să facă gropii. Deci eu nu cred că există în România vreo localitate în care să fie taxa de, pentru 7 ani 50 de lei și să facă gropii 25 de lei. Dar avem locuri, nu mai sunt probleme. În schimb, o să fie un punct în care solicită să facă un monument și terenul respectiv și un parc, tot protoieria, în memoria ostașilor căzuți. Aici vreau să intrăm în mână, dar vor ne ziceți acum, ori atunci, că și noi la comisie am discutat și nu ne-a fost clar. Da, vor să construiesc, nu știu cât e de clar, nu am uitat pe proiect, dar asta este scopul pentru construirea unui monument. Un hectar și ceva? Și un parc. Pentru că acolo nu se poate construi nimic. Sunt conducte, nu se poate construi. Pe bucățica care se poate construi, se va construi un monument, iar restul se vor pune copaci, băncuțe, alei, un parculeț. Acum altceva nu avem ce face cu el. Nu putem face o construcție. Dar nu se poate dacă este conductă. De limitat 50 de metri, sau parte 50 de metri. Terenul cimitirului, pe bucățica care se poate construi, se va face un monument în memoria tuturor soldaților căzuți pe spre, au fost foarte multe bătălii pe carte, mă spun. Adică pe terenul care vreau să facem cimitirul. Să facem parcul de care zice la să facem un monument istoric în memoria soldaților căzuți pe toată valea Oituzului și Cașin. Că nu, oricum nu aveam ce să facem cu el, nu era pretabil pentru altceva, fiind doar puteam pune porumb. Sau luțernă. Panoul Voltaic, ce avem un proiect de 29 de milioane de pus, așteptăm din clipă în clipă să primim finanțarea, la care avem cofinanțare 5.700.000. Eu cred că vom și reuși, avem jumătate de hectare de panouri și toate instituțiile, școli, grădinițe se vor monta panouri, pont pe fotovoltaic și unul din cele mai mari proiecte depuse în România. Va fi o povară pentru noi, că dacă ni se acceptă, sunt șanse mari să avem și termen de realizare 31 decembrie 2023. Sperăm să fie o derogare, că e contra cronometru, dar dacă se va întâmpla treaba asta, Doamne ajută, vom avea cumva independență energetică la Onești, într-un procent foarte mare, atât pe iluminat public, cât și pe instituții. De regulă, mulțumim. Deci supunem la vot proiectul 2. Mai e vreo intervenție? Cine este pentru? Votul împotrivă, abțineri, la fel unanimitate. Proiectul numărul 3. Proiectul de hotărâre privind acordul municipiului Onești pentru efectuarea lucrărilor de modernizare și reabilitare asupra unui spațiu comercial, proprietatea municipiului Onești, situat în interiorul pieței agroalimentare, strada Cașinului numărul 2, municipiul județ Bacău, inițiator domnul primar la municipiului. Domnul secretar de ferată de aprobare. Prin adresa înaintată de SC Roger SRL, solicită acordul municipiului Onești conform clauzelor contractuale pentru a realiza lucrări de modernizare și reabilitare spațiul comercial care l-are închiriat în interiorul pieței agroalimentare. Față de cele arătate, urmează să deliberați și aprobați proiectul în forma prezentată. Mulțumesc. Comisia numărul 1. Aviz favorabil. Comisia numărul 2. Favorabil. Și comisia numărul 4. Favorabil. Discuții pe marginea proiectului. Supunem la vot cine este pentru. Votul împotrivă. Abțineri.
La fel, proiectul a trecut cu unanimitate de votări. Proiectul numărul 4. Proiect de hotărâre privind aprobarea dării în folosință gratuită a unor bunuri imobile, teren și construcții aferente, proprietatea publică a municipiului Onești, situată în municipiul Onești, strada Retului, numărul 132, județul Bacău, către Inspectoratul pentru Situații de Urgență Maior Constantin Iene al județului Bacău. Inițiator, Neghină Victor Laurențiu, primar. Domnul secretar, vă rog. Inspectoratul pentru Situații de Urgență Maior Constantin Iene al județului Bacău solicită atribuirea în folosință gratuită a unui teren și imobile aferente ce aparțin municipiului Onești, situat în strada Redului, numărul 132, județul Bacău, în vederea pregătirii continuă și susținută a efectivelor încadrate în instituția lor. Ținând seama de cele menționate, propunem spre analiză și așa proiectul în forma prezentată. Mulțumesc. Comisia numărul 1. Aviz favorabil. Comisia numărul 4. Aviz favorabil. Mulțumesc. Discuții pe marginea proiectului. Este vorba de terenul fostului Policol. Este vorba de o parte din terenul fostului poligon. El a fost dat în folosință până când a expirat contractul. Da, a fost tot terenul, acum l-am dezmembrat, și le dăm o parte din teren care efectiv le este necesar. Diferența va fi curs construcției dacă vom găsi vreo finanțare. De exemplu, am fost în situația să mai construim o creșă și nu am avut unde să construim. Am fost în situația când am trebuit să aprobăm blocurile, dacă am fi avut terenul respectiv, dar la vremea era încă în folosință dat pompierilor, am fi construit acolo cele două blocuri. Oneștiul stă extrem de rău la capitolul terenuri. Avem 250 de dosare de retrocedări încă în arhivele noastre, neavând de unde să le dăm terenurile respective. De asta am și desmembrat, le dăm doar partea care au într-adevăr nevoie pentru antrenamente, restul păstrăm pentru o eventuală investiție de gen blocuri, creșe, grădinițe, nu știu ce nevoie vom mai avea. Regine, mulțumesc. Alte discuții? Supunem la vot proiectul. Cine este pentru? Votul împotrivă, abține. La fel, unanimitate. Proiectul numărul 5. Proiectul hotărâre pentru aprobarea dării în folosință gratuită a unui teren proprietate privată a municipiului Onești, situat în comuna Caș, în județul Bacău. Inițiatorul Neghină Victor Laurențiu, primar. Și a unui monument al eroilor. Nici pe noi deținem proprietate privată de terenul, într-o altă de ușina de 1671 metri pătrați, situată în punctul amintit. Față de celelalte, urmează să deliberați și să aprobați proiectul în forma prezentată. Mulțumesc, domnul secretar. Avizele comisiilor. Comisia numărul 1. Aviz favorabil. Comisia numărul 4. Aviz favorabil. Discuție pe marginea proiectului, la fel de ce ne-ați explicat pentru care vă explicat. Vă rog, doamna Tăileți. Am niște nelămuriri pentru că a apărut acolo formularea parc eclesial și am căutat peste tot. Nu există formularea asta pentru ceva. Există formularea de așezământ eclesial care are un caracter social-filantropic pentru ajutorarea celor aflați în nevoie. De aceea aș vrea să nelămurească cineva la ce s-a gândit cel care a făcut formularea de parc eclesial. Pentru că ce destinație are? Acum înțelegem. Capela pentru ce este? Monument. Monumentul pentru ce este? Capela. Da. Capela în parcul acesta eclesial. Deci, dacă cineva poate să mă lămurească... Să cer chiar pe domnul președinte. Pentru că eu am găsit... Ne-am preluat din adresa fotocopiată. Eclesial vine din engleză. Dar parc eclesial nu există. Închela biserice, doamnă. Da. Nu știu, o să solicităm și noi de la fotocopiată. Da, adică e o formulare care, nu știu,
ce vrea să însemne. De asta sunt nelămurit aici. Eu v-am spus, înainte de promovarea proiectului, am avut o discuție cu părintele protocol și asta, pentru asta solicitat, pentru o capelă de rugăciune foarte mică, acum nu vă închipuiți că e o capelă mortoară. O mică capelă pentru rugăciune. Te oprești acolo, intri, avem o lumânare, mergi mai departe și monumentul și un parculeț. Asta e chisiar sau nu e chisiar, era vorba de un parculeț cu băncuții, cu copăcei, să stai la umbră, dacă trebuie să faci o dacă asta e destinația? Păi parculețul, am înțeles că vrea să facă livada acolo, nu? Dacă n-au primit avize din partea gazului și ce mai este acolo, credeți că vor primi avize și toată suprafața, adică ar fi trebuit să foarte mult din el din teren să nu pentru acea capelă într-un capăt sau în celălalt se poate construi, dar nu pe toată suprafața. Având necesar distanță de conducte și așa mai departe. Da, o construcție foarte mică sau poate, dar pentru cimitir, de la conducte, de câte știu, o zonă de protecție de 50 de metri. Ai 50 de metri într-o parte, 50 de metri în partea cealaltă. Este un normativ, dar trebuie să meargă la transgas, chiar în normativul, se pot diminua distanțe în funcție de necesitate. Îți facă doar aici. Alte intervenții, doamna Doileț, ce rămâne? Da, eu nu sunt lămurită, da. Pentru că formularea asta, de exemplu, nu există de parte eclesiac. V-a spus că așezământ eclesiac, care are scopul mai filantropic, da. Și asta este o misiune a Bisericii Creștin-Ortodoxe, de a face așezământe. Și chiar s-au făcut câteva în jurul de bani. Haideți să facem un amendament, să scoatem eclesial de aia și rămâne bani. Denumirea este doar în referatul de aprobare. În proiectul hotărârii nu apare, deci nu vă cer. Așa doar ca titlu informativ, o să solicităm fotocopiatului să ne dea acea definiție, să ne explice. Și putem scoate denumirea de eclesial și rămâne parc. Și aprobăm parc și avem la povestea. Poate nu vrea biserica, vrea cu... Scuzați, dar în adresa dedicației protooperiei, scrie acolo. Da, dar noi îi aprob dumneavoastră. Livadă de pom scrie acolo, nu? Spuneți, doamne. Scrie acolo pentru amenajarea unei livede de pom fructifer. Scrie clar acolo. Da. Corect, credit. La bătălie îi luăm un preot pe persoană fizică, da. Păi atunci înseamnă că ăsta-i scopul. Da, dar trebuie un livad... Precum și amenajarea unui livad. Deci și parcul și livad. Pe 2 hectare și ceva nu face parc, pe 2 hectare. Cum? 2 hectare și ceva nu face parc. 21.000 de metri. 21.000 de metri. Păi nu, deci aici așa scrie. Schimbarea destinației terenului, da? Parc, monument al urmărilor, precum și amenajarea unui livadă de pom fructifer. La urmă e mai frumos un parc decât un cimitir, dar... Da, da, sunt necesare și unul și ceva. Ca să lămurim un aspect la cântăriniță, articolul 1 prevede clar. Se aprobă darea folosință gratuită pentru protoieria Mișcea de suprafețe de teren de 21.671 de pătrați. Acum, în protoieria. Pe o durată de 30 de ani, situată în punctul așa mai departe. Va face cu un livad în parcul, ileș eclesial sau neeclesial, nu știm ce înseamnă, îl va gestiona și îl va face protoieria. Personal, eu am toată încrederea că îl va gestiona cu sufletul și bine, pentru că altfel nu solicitau. Intențiile noastre au fost cu totul altele, să facem un cimitir, dar dacă nu s-a putut, facem ce se poate. Sau... Chiar nu are niciun interes să... Nu poate fi folosit la nimic altceva, cealaltă, adică 2 hectare și ceva. O bucată din teren, pe o bucată din teren să se facă ceea ce își propune protoieria să facă și să putem și noi, 2 hectare și ceva, mi se pare foarte mult, ca și teren. În condițiile care ne plânge până la și noi. Dar pentru acel teren nu a fost nicio solicitare de la niciun operator economic sau orice societate care ar avea vreun interes
să construiască sau să facă ceva acolo din prisma acelor conducte magistrale care trec. Atât transgazul cât și nu se poate face nimic. La acolo doar ceva terenul este alichit, din ce și terenul cum a fost cumpărat. Acum să facem o dezmembrare pe niște presupuneri. Da, cred că investe niște bani. Mulțumim, domnul Morară, de răspuns. Alte discuții, alte intervenții? Supunem la vot proiectul. Cine este pentru? Votul împotrivă, abțineri, la fel ca și până acum, unanimitate. Proiect numărul 6. Proiect de hotărâre privind acordarea cu titlul gratuit al dreptului de plată de uz și servitute asupra unui suprafețe de teren aparținând municipiului Iași, județul Bacău. La fel, inițiator, domnul primar, Laurențiu Leghină. Prin adresa înaintată de legea de transcript, se solicită acordarea dreptului de uși servitute asupra unei suprafețe de teren aparținând municipiului Iași pentru întreaga durată de existență a construcției energetice în valoarea realizării de lucrări specifice în municipiul Iași. Față de cele arătate, urmează să se deliberați să aprobați proiectul în forma prezentată. Mulțumesc, domnul secretar. Comisia numărul 1, avizul, vă rog. Aviz favorabil. Mulțumesc. Comisia numărul 2. Favorabil. Și comisia numărul 4. Favorabil. Ok. În regulă, mulțumesc. Discuții pe marginea proiectului. Supunem la vot. Cine este pentru? Votul împotrivă. Abțineri. La fel, unanimitate. Proiectul a trecut. Proiect numărul 7. Proiect de hotărâre privind aprobarea închirierii unei camere în suprafață de 17,4 metri pătrați din mobilul situat în strada Victor 20 numărul 1, etajul municipiului Onești, către Partidul Forța Dreaptă. Inițiator, domnul primar de la ONCNP. Domnul secretar, vă rog. Interesa mea dată Partidul Forța Dreptă solicită acordarea unui spațiu de la Victor 40 numărul 1 în cea de Jății Bacău cu destinația sediului Partidului Politic. Potrivit de regulă legală, autorități ca sensațiile publice locale pot asigura spații pentru sediile centrale și locale ale partidelor, precum și terenurile aferente, în cererea motivată acestora. În față de cele arătate, urmează să analizați, să deliberați. Mulțumesc. Comisiile, comisia numărul 1 și comisia numărul 4. Discuții pe marginea proiectului. Vă rog, bună. Vreau la faptul ăsta, așa le puneți, nu este, nu avem ce reprezenta așa a comisia respectivului. Da, ce le mulțumesc. Aveți întrebări? Ok, supunem la vot proiectul. Cine este pentru? Stați, nu opri. 2. Ok. Am văzut. Votul împotrivă? Abțineri? Deci 6 abțineri. În regulă. Proiectul a trecut. Da? Cu 6 abțineri și restul votul pentru. Dar de ce nu dați șansa tuturor partidelor să aibă sigur? Și mai are un partid așa mare. Acum să fim cinstit un partid care are cu doamna Violeta Alexandru chiar merită. Că dacă nu, puteți intra în casă. Da. La viitorul român? Da. Proiectul numărul 8. Proiect de hotărâre privind preluarea în administrarea Consiliului Local Onești a unor mijloace fixe și obiectiv inventar de vederea scoaterii din funcție, din funcțiune și evidență ca să și valorificări. Inițiator domnul primar Laurențiu Leghină. Având în vedere propunerea de casare a unor mijloace fixe și obiecte de inventar alimentare de către Direcția Generală de Asistență Socială și Inspectoratul de Lucrări de Urgență la Aer Contractivitatea de Fundator, se propune spre analiză și aprobare proiectul în forma propusă. Mulțumesc, domnul secretar. Avizele comisiilor. Comisia numărul 1. Aviz favorabil. Comisia numărul 4. Aviz favorabil. Discuții pe marginea proiectului. Vă rog, domnul Dore. Vreau să întreb și eu comisia asta dacă mi se pare ciudat, dacă nu dubios, să casele între țeavă rectangulare, nu știu, chestii de țeavă rectangulare se casează. Chiar adică a fost pus în magazin nou și acum se casează, cum? La fierte. Se va vorbi tot ca de șapte. Dar e uzută, 100% s-a uzat țeava rectangulare. Dar nu casa, domnul. Normal că nu știu ce înseamnă să casez. Nu, casatul casează după termenul contabil, după timp. Haideți să nu... Nu știu ce înseamnă să casez, da. Casez țeavă rectangulară din magazin nou, pentru ce a fost achiziționată. Mai nouă.
Dacă nu e folosită? Păi folosită nu e, că altă nu intra. Era ca deșeu. N-a zis că de țeavă e clar. Și e o altă, diluantul, chestiile astea, diluantul are termene limitate. Da, vedeți. Da, mă rog, mai deci aceste, marea majoritate a bunurilor de la pompieri nu sunt nici obiecte de inventar, nici mijloace fixe, au fost consumabile. Au fost introduse eronat în evidențe. Diluantul, de exemplu, vă zic, data de intrare în evidența contabilă e 2014 sau 2012, ceva de genul ăsta. Deci, practic, am rămas agențați cu aceste cu anumite bunuri în evidența contabilă și care mai sunt, de fapt, e fizic, nu există. Nu mai sunt. Mai degrabă o descătare. Păi nu are cum atâta timp cât date în administrare trebuiau preluate și casate. Adică le-au intrat fizic, să înțeleg. Da? La un moment dat. Nu le-au folosit. Sau le-au folosit. Nu, că dacă le foloseau, aveau alte documente. Și acum le casează. Nu le-au scăzut când le-au folosit. Nu. E ilegal de estimarea dumneavoastră, domnule. Da, da. 20 cu 1,5. Da, cum s-au achiziționat aceste materiale și cum au intrat în posesia? Trebuie să există o retragere de necesitate, adică trebuiau folosite la ceva. În 2018 le-am găsit neputența contabilă. Nu pot să vă zic cum au fost achiziționate sau când au fost achiziționate. Doar să scoatem o fișă a mijlocului fix și să vă spun pe fiecare parte. Altfel nu pot să vă spun pe de rost acum. Dar prin memorie ce vor ca să nu greșesc că a fost dumneavoastră chiar voi solicitări de la inspectorat pentru situații de urgență pentru anumite materiale pentru a face mai departe un turn de antrenament, au mai multe din aceste obstacole, probabil și mari. Ele au fost achiziționate pe bugetul local, pe primărie, date în folosință gratuită către pompieri, către inspectorate pentru stativistul cei de aici. Au ajuns la un termen de casare. Există, au fost folosite, nu au fost folosite, urmează comisia de inventariere să meargă pe teren și să le verifice. La momentul casării. În urma hotărârii din astea, există la nivelul primăriei o comisie de casare și se vadă ce sunt considerat în astea. În cazul acesta, că noi o să ne ținem, da. De regulă, alte intervenții? Ok, să punem la vot cine este pentru. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. De 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 15 voturi pentru, voturi împotrivă, abține, 3 abține. Deci sunt 3 abține și restul voturi. Proiectul următor, proiectul număr 9. Proiect de hotărâre privind schimbarea destinației unor bunuri mobile, proprietatea publică, în puncte administrative și trecerea acestora în domeniul privat al municipiului Ionești. Inițiator, domnul primar, Victor Laurențiu Meghină, vă rog, domnul primar. Prin hotărârea Consiliului Local numărul 11 din 14-a 2008 au fost scoase din funcțiune în număr de 7 posturi speciale de protecție civilă. În vederea gestionării mai eficiente acestora, se propune schimbarea destinației și trecerea în domeniul privat al municipiului Ionești. Față de cele arătate, urmează deliberarea să aprobați proiectul de hotărâre urmă prezentat. Mulțumesc. Avizele comisiilor. Comisia numărul 1. Aviz favorabil. Comisia numărul 2. Favorabil. Comisia numărul 4. Aviz favorabil. Discuții pe marginea proiectului. Vă rog, domnul Zarzău. Am o întrebare, dacă ne puteți spune la ce v-ați gândit ca și schimbarea destinației acestor spații. Acea anume, nu să le folosiți pe puncte administrative și vedem ce se poate face cu ele. Închiriate. Ele nu pot fi folosite, nu corespund să fie adăposturi. Ala. Smurături, da, boxele oamenilor, da, cine vrea să le folosească, licitație publică, închiriat.
regulat intervenții. Supunem la vot cine este pentru. Votul împotrivă, abține, cu unanimitate proiectul a trecut. Sănătate. Proiectul numărul 10. Proiect de hotărâre privind transmiterea prețului de concesiune asupra unor terenuri proprietatea municipiului Ionești. Domnul secretar, referată de aprobare de rețin. Potrivit codului administrativ, Consiliul Local hotărăște în condițiile legii, darea în administrare, concesionarea sau închiderea primor ce aparțin de domnului public sau privat al municipiului Ionești. În hotărâre de Consiliul anterior, au fost atribuite sub forma concesiunii, sub forma de hotărâre. Ținând seama de solicitările înregistrate la primăria Ionești, se propune transmiterea prețului de concesiune conform datelor de identificare menționate în anexa la proiectul de hotărâre. Făcând în vedere cele menționate, se pune spre analiza Consiliului Local proiectul de hotărâre. Mulțumesc. Comisia numărul 1. Aviz favorabil. Comisia numărul 4. Aviz favorabil. Discuții pe marginea proiectului. Rezoluția, spunem la vot cine este pentru. Votul împotrivă, abțineri. La fel, unanimitate. Proiectul numărul 11. Proiect de hotărâre privind aprobarea organizării și finanțării de către municipiul Ionești a competiției de gimnastică cu Panaglia Comănici, ediția 8-a. Inițiator pentru primarul Victor Valenciu Mășină. Domnul secretar, mă rog. În acest an, Clubul Sportiv Municipal Onești împlinește 50 de ani de activitate prestigioasă, în cadrul căreia s-au realizat numeroase performanțe sportive. Cupa Nadia Comănici este un concurs în parteneriat cu Fundația Nadia Comănici. Anul acesta a ajuns la cea de-a noua ediție și care are participanți sportivi cu vârsta cuprinsă între 9 și 12 ani din peste 10 cluburi de România. Prin un concurs de verificare înaintea campionatelor naționale de gimnastică. Competiția de gimnastică cu Banalea Comănesă se desfășoară în sala polivalentă în perioada 18-20 mai 2023, iar o parte din bugetul necesar de desfășurării acestui eveniment sportiv va fi alocat din bugetul municipiului Ionești. Având în vedere cele menționate, se pune într-o analiză și aprobarea Consiliului Local proiectului de hotărâre prezentate. Mulțumesc, domnul secretar. Comisia numărul 1. Aviz favorabil. Comisia numărul 3. Favorabil. Și comisia numărul 4. Aviz favorabil. Ok, mulțumesc. Discuții pe marginea proiectului. Nu sunt discuții, spunem la vot cine este pentru. Votul împotrivă, abține, la fel de unanimitate. Proiectul numărul 13. Proiect de hotărâre privind aprobarea cotizației pentru anul 2023 la patrimoniul Asociației de Dezvoltare Intercomunitară pentru Salubrizare Bacău. Inițiator, Regina Victor Laurențiu Dumitru. Domnul secretar, vă rog. Având în vedere necesitățile financiare pentru desfășurarea în bune condiții a proiectului Ionești pentru integrarea deșeurilor de județul Bacău și posibilitatea de finanțare de la nivelul diverselor unități administrative, se consideră necesar ca la patrimoniul asociației cotizația să fie stabilită diferențiată, având în vedere rolul pe care are municipiul Ionești în ceea ce privește atribuțiile asociației, pentru pregătirea și aprobarea programelor de reabilitare, extindere și de modernizare a sistemului de utilități publice existent, a programelor de înființare a unor noi sisteme, precum și programelor de protecție a mediului, supuneți la analiză și aprobare proiectul de hotărâre în forma prezentată. Mulțumesc, domnule. Mulțumesc, domnul secretar. Comisia numărul 1, avizul, vă rog. Aviz favorabil. Mulțumesc. Discuții pe marginea proiectului. Supunem la vot cine este pentru. Votul împotrivă, abțineri. La fel, cu unanimitate a trecut proiectul. Proiectul numărul 13. Proiect de hotărâre privind aprobarea modificării și actualizării contractului de delegare a gestiunii serviciilor publice de alimentare cu apă și canalizare numărul 16 per 46.300 din 5 noiembrie 2009 în unitățile administrativ-teritoriale membre ale Asociației de Dezvoltare Intercomunitară Apă Canal Constanța. Inițiator, Neghină Victor Laurențiu, primar. Domnul secretar, vă rog. Având în vedere adresa Asociației Dezvoltării Intercomunitară Apă Canal Constanța, prin care am înțeles la cunoștință faptul că norma portfoliului anului 10 la asociație, cu obiectiv de ridicarea respectării modului de organizare și funcționare a serviciului de alimentare cu apă și canalizare, s-a dispus ca măsură modificarea și actualizarea contractului de delegare a gestiunii serviciilor publice de alimentare și canalizare, numărul 16/46.600 din 5-a-2009. Având în vedere cele menționate, supuneți pe analiză Consiliul Local proiectul de hotărâre în forma prezentată. Mulțumesc. Comisia numărul 1. Aviz favorabil. Și comisia numărul 4. Aviz favorabil. Ok, mulțumesc. Discuții pe marginea proiectului.
Am văzut că se lua niște modificări ale contractului cu 2009. Ok, să punem la vot cine este pentru. Voturi împotrivă. Abțineri. Mulțumesc, a trecut cu unanimitate. Proiectul numărul 14. Proiect de hotărâre privind respingerea modificării, ajustării propuse de către compania Rompress Services A, parte în contractul de concesionare pentru delegarea gestiunii serviciilor de colectare și transport deșeului municipale în județul Bacău, numărul 180/2957 din 6 mai 2015, inițiator domnul primar Laurențiu Medina. Domnul secretar, vă rog. Având în vedere desfășurarea contractului de delegare a gestiunii serviciului de colectare și transport deșeurilor municipale, încheiat în 10 Rompress Services A și Adis Bacău, poate unești fi membru Adis Bacău din 2009 și adresa mai trimisă de către Adis Bacău cu privire la respingerea modificării ajustării tarifelor propuse de către această societate, prin faptul că a transmis documente cu depășirea termenului prevăzut la articolul 28 alineatul 3 din legea serviciilor de salubrizare a localității, propune spre analiză și aprobare Consiliului Local proiectul de hotărâre acum prezentat. Mulțumesc. Avizele comisiilor. Comisia numărul 1 și comisia numărul 4. Aviz favorabil. Discuții pe marginea proiectului. Atunci o să vă rog, domnul primar, dacă ne puteți lămuri pe acest proiect. Mai în amănunt ar fi pe cei. Ok, domnul secretar. Deci Rompress, spuneți, doamna, a venit cu înaintea spre Adis documentația pentru modificarea tarifelor și probabil că li s-au cerut niște completări suplimentare. Ei au venit mai târziu de cele 30 de zile prevăzute legal și atunci Adisul nu le-a mai luat în considerare completările și le-au respins cererea de. Dar astăzi am vorbit cu domnul Covaci și am înțeles că au revenit cu toată documentația. Probabil că vom primi în zilele următoare modificările la tarife. Pentru că ați văzut acum... Cert este că noi am avut într-o ședință când am aprobat o parte dintre tarife. Am primit astăzi că până la urmă trecut 12 au fost împotrivă. Noi am fost între cei împotrivă pentru că nu puteam aprova parțial. Ori era da, ori nu. Neaprobând tarifele respective, eu la mai departe am pus hotărârea de consiliu și am spus, am specificat jos, conform am spus, nici nu știu dacă am scris da sau nu pe ea, am scris doar notă în buletinul de vot, că suntem parțial de acord cu tarifele, așa cum s-a aprobat și anexăm hotărârea de consiliu. Ei au considerat-o că am votat împotrivă, au fost 12 voturi împotrivă, ce am văzut când a trimis adresa, 3 abțineri și 79 pentru, ceva de genul. Până la urmă au trecut prețurile cum le-au propus, cu noi împotrivă. Votul nostru s-a considerat nici da, nici nu, s-a considerat nu, nefiind fiind doar parțial aprobat. S-a trecut la voturi împotrivă. Da. Deci au trecut prețul lor. Tarifele de la ICOSUD. E vorba de tarifele de la ICOSUD. Da, acele creșteri, scăderi, probabil aceeași procedură se va întâmpla și cu tarifele de ICOSUD. Deci urmează probabil să primim adresă de la ADIS cu toată... Dacă am dat să dezvoltă acestui proiect, da, în care ADIS-ul ne-a solicitat respingerea. Noi trebuie să le trimitem votul nostru cu hotărârea în spate. Da. Da, în regulă. Alte discuții pe marginea proiectului? Supunem la vot proiectul. Cine este pentru? Pentru respingere. Pentru respingere. Respingere. Voturi împotrivă? Abține? La fel, unanimitate. Proiectul 15 o să lăsăm la urmă. Este proiectul de diverse. Proiectul 16. Proiect de hotărâre privind schimbarea destinației poligonului de tragere în teren proprietate publică a municipiului Ionești. Inițiator, domnul primar Laurențiu Medina. Vă rog, domnul secretar. Conform codului administrativ, inventarul domnului care acordez domeniul public al județului administrativ teritorial, sunt în noi ce se actualizează pentru o comisie specială construită la mulțumile adventate alte persoane puternicite, ori de alte persoane puternicite să iubește adventistul respectiv. Comisia astfel constituită, analizând propunerea de modificare și completare a inventarului domeniului public,
a constatat la poziția 241, figurează poligonul de trage în fiara rezoluției. În cont de faptul că poligonul nu este autorizat pentru a avea această funcțiune, conform prevederilor legale, presupuneți că analizul și aprobare proiectul de hotărâre a forma prezentată. Mulțumesc. Mulțumesc, domnul secretar. Avizele comisiilor, vă rog, comisia numărul 1 și comisia numărul 4. Comisia numărul 1, aviz favorabil. Comisia numărul 4. Aviz favorabil și comisia 4. Ok, mulțumesc. Discuții pe marginea proiectului. Supunem la vot cine este pentru. Votul împotrivă. Abțineri. La fel. Deci proiectul a trecut cu unanimitate. Proiectul numărul 17. Proiect de hotărâre pentru aprobarea listei de prioritate numărul 1 pentru anul 2023, în vederea atribuirii prin închiriere a locuințelor pentru tineri, tip ANR din municipiul Onești, inițiator domnul primar Valențiu Victor Menghin. Domnul secretar, vă rog. Având urmarea faptului că la momentul actual sunt disponibile locuințe ANR, este necesară repartizarea acestora. În acest context, Comisia Specială de Analiză a acestor solicitațiilor pentru aprobarea de partizări, aplicării și închirierii locuințelor pentru tineri, locuințelor speciale, locuințelor de serviciu, locuințelor de folosabil de stat, apreciarea la solicitarea adresarilor depuse la registratura primăriei Onești, stabilind listele solicitațiilor pe locuințe ANR care îndeplinesc condițiile necesare aplicării de unor locuințe. Având în vedere cele menționate, supun și analiză și aprobare proiectul în forma prezentată. Mulțumesc, domnul secretar. Avizele comisia numărul 1. Aviz favorabil. Și comisia numărul 4. Aviz favorabil. Mulțumesc. Discuții pe marginea proiectului. Supunem la vot cine este pentru. Votul împotrivă. Abțineri. La fel, proiectul 17 cu unanimitate. Proiectul 18. Proiect de hotărâre privind aprobarea listei de prioritate numărul 1 din anul 2023 în vederea repartizării prin închiriere a camerelor de locuit situate în imobilul din strada Libertății numărul 1 din municipiul Onești. Inițiator, din bine, Victor Laurențiu, primar. Domnul secretar, operator de aprobare, vă rog. Urmarea modernizării parterului de la imobilul situat în strada Libertății 1 din municipiul Onești în vederea asigurării condițiilor de locuit prevăzute de legea locuinței 114/96 și a solicitărilor chiriașilor din strada Libertății 1 titulare contractelor de închiriere în vigoare, s-a procedat la verificarea dosarelor acestora, întocmindu-se lista de prioritate numărul 1 pe anul 2023 în vederea asigurării camerelor de locuit situate în imobilul din strada Libertății 1 în municipiul Onești pentru persoane cu risc social. Având în vedere cele menționate, supunem că am adus și aprobare proiectul de hotărâre de a prezentat. Mulțumesc, domnul secretar. Comisia numărul 1, avizul, vă rog. Aviz favorabil. Comisia numărul 4. Favorabil. Mulțumesc. Discuții pe marginea proiectului. Supunem la vot cine este pentru. Votul împotrivă. Abțineri. La fel, unanimitate de vot. Proiectul numărul 19. Aici am înțeles că e vot secret, ca buletină de vot. Proiect de hotărâre privind aprobarea declanșării procedurii de selecție a unui membru în Consiliul de Administrație al domeniului public și privat Onești S.A., având ca autoritate publică tutelară Consiliul Local Onești și acționar unic municipiu Onești. Inițiator, Lentinul Victor Laurențiu, primar. Domnul secretar, vă rog. Sece domeniul public și privat Onești S.A. ne aduce la cunoștință încetarea mandatului de administrat la domnul Paris Leșen. Ioan? Membru Consiliului de Administrație al Societății. Totodată, societatea solicită declanșarea procedurilor de selecție pentru numirea unui nou administrator care să fie absolvent al unui program de studii superioare de lungă durată finalizate cu diploma de licență în domeniul juridic sau tehnic. Tot în considerare necesitatea declanșării procedurilor de selecție, în vederea ocupării postului vacant de membru Consiliului de Administrație al SECE domeniului public și privat S.A., aprobarea conținutului scrisorii de așteptări privind stabilirea performanțelor așteptate de la organele de administrare și conducere ale societății, având ca autoritate publică tutelară Consiliul Local Onești și acționarul unic municipiul Onești, precum și a constituirii unei comisii de selecție pentru selecția candidaților pentru postul de membru în Consiliul de Administrație, având ca autoritate de Consiliul Local și acționarul unic municipiul Onești și a regulamentului de organizare și funcționare a comisiei de selecție. Având în vedere cele menționate, supunem spre aprobare, spre analiză și aprobare Consiliului Local, proiectul în formă prezentată. Mulțumesc, domnul secretar. Avizele comisiilor 1 și 4, vă rog. Comisia 1, aviz favorabil. Aviz favorabil.
disfavorabil și comisia 4. Mulțumesc. Discuții pe marginea proiectului. Dacă mie nu e, am eu niște întrebări. În cadrul general, în cadrul mai larg. Noi consilieri locali suntem membri în adunarea NADA de pe PDA, în adunarea generală acționară. Acolo reprezentăm municipiul Onești. Ar fi normal ca atunci când merg să votez în NADA să am un mandat, da, de consiliu local. Exact cum merge reprezentantul municipiului Onești în speță primarul la ADIS. Da? Și votează cu faza un mandat. De câte ori am fost în adunarea în ADA, nu am avut niciun mandat. A trebuit să fac cum cred eu. Legal, a trebuit să am un mandat. Este corect ce vă zic, domnul secretar. Asta înseamnă, ca să traduc, asta înseamnă contractele de mandat, da? Și toate celelalte trebuie întâi votate de... Trebuie întâi votate de Consiliul Local, da? Și avea după aceea votate în ADA. Mai există problema voturilor diferite, din punct de vedere legal. În Consiliul Local s-a votat într-un fel rezultatul prezentat de comisie, prelungirea celor două mandate, în ADA am avut alt număr de voturi. Dacă vrea domnul secretar să vă spună, dacă nu, domnul Andronache. Aș avea rugămintea, o să vă exprim o nemulțumire personală. Da. Aș avea rugămintea că în momentul în care prezentați un raționament, în mijlocul căruia puneți o întrebare și spuneți corect, că răspunsul colegilor din încăpere este negativ, să nu continuați raționamentul de la premisa că întrebarea are un răspuns afirmativ. Corect. E corect ce spuneți, dar nu stau să nu știu. Sunt total de acord cu dumneavoastră. Ați primit, întrebați pe domnul secretar încă o dată, raportat la corectitudinea necesității emiterii unui mandat din partea OAT-ului și atunci continuați cu raționamentul pe care îl urmărim și noi până la capăt. De regulă, mulțumesc. Aveți dreptate, suntem de acord. Domnul secretar. Da, în opinia mea nu este necesar un mandat pe partea Consiliului Local. Există o hotărâre la începutul mandatului dumneavoastră de consilier, în care a spus mandatați să faceți parte din adunarea generală a acționarilor. Situația juridică într-o societate diferită de o adunare ADIS, gen, din punct de vedere juridic. Acum, sigur, legea ordonanța 109 2011, care stabilește aceste, care reglementează aceste întreprinderi individuale, are o serie întreagă de anomalii vis-a-vis modul de funcționare al societăților și modul de reprezentare al consiliilor locale, al municipiului Onești prin consiliul local. Pentru că codul administrativ și vechea legea 2015 stabilea clar. Se face prin, deci reprezentarea cu societate comercială se face prin consiliul local. Dar nu am mai spus cum și ce. Vreau să vă spun că la început, așa cum am interpretat noi legea, vorbesc la începutul, la apariția legii 2011-2012, ulterior, exista un singur reprezentant de semnat de Consiliul Local în ADA. Deci vă dați seama, acel reprezentant era ADA. Ulterior, după mai multe discuții, după mai multe, consultări și juridice, și administrative, și politice, și cum vreți să-i spuneți, s-a ajuns la concluzia, oarecum corectă, că e bine să fie tot Consiliul Local, mai puțin excepția viceprimarului, care se află în stare de incompatibilitate și nu poate fi reprezentat. Și atunci, din punctul meu de vedere, există o adunare generală reprezentată de către Consiliul Local, aveți acest mandat dat de Consiliul Local de dumneavoastră, iar acolo în ADA se urmează procedurile prevăzute de legea 31 și ordonanța 109, sau 109 completată cu legea 31 a societăților comerciale. Eu, dacă să nu greșesc, înțeleg că dumneavoastră vezi pentru fiecare adunare generală să primiți un mandat de partea proprietarului, cum veți vota acolo, sau dacă am înțeles-o greșit. Sau de reprezentat, aveți o hotărâre, există o hotărâre de Consiliul Local la începutul mandatului în care sunteți mandatat să faceți parte din ADA. Iar, repet, procedurile de acolo sunt cele stabilite de lege.
ordonanța 109, completată cu legea 31. Nu știu dacă m-am făcut, dar eu asta am înțeles. În regulă, mulțumesc. Alte discuții? Vă rog, domnule. Înțeles greșit sau este vot secret în acest proiect? Da, da, este vot secret motivat de faptul că există și membrii comisiei. Membrii comisiei. La articolul 3 sunt și membrii comisiei. Votul la persoană, în mod normal, eu am mai spus așa, dar a fost cu rămâne la latitudinea dumneavoastră. Eu doar recomand, ca să nu fie discuții, să fie vot secret. Nu am nimic împotrivă, n-am înțeles inițial raționamentul votului secret. Mulțumesc. Am spus aici, din domeniul juridic sau din tehnic. Este doar un ceea ce v-a arătat și colega mea, urmează etapa a doua, anunțul și anunțul de selecție care va duce tot prin Consiliul Local și acolo vor fi desemnate. Aici a fost doar solicitarea de pentru că nu există. Mai sunt intervenții? Trecem la vot? Ok, hai să vă zic. Thank you.
Rezultatul votului. Votul valabil exprimat pe 19. Pentru 19, dezbătărirea a trecut cu unanimitate de voturi. O să întrerupem în ședința noastră, pentru că avem pe cineva în sală care vrea să discute cu noi și nu vorbim să ținem până la sfârșit. În regulă? Vă rog, doamna. Dar dacă puteți acolo să lăsați sau dacă nu, luați loc acolo la microfonul vostru, frumos. Uitați-vă, uitați-vă microfonul acolo. Sunt locuitor al Oneștiului de 40 de ani, locuiesc în zona vezi jos, pe Mărășești, în 23. Nu m-am întâlnit, spune și numele, vă rog frumos, numele dumneavoastră. Voi cu Divina, pe Mărășești, 23:3, locuiesc din 89. Am 40 de ani de când locuiesc pe Mărășești. E ca la stoc acolo, în zona de jos, am înțeles cu gropile, deci din parcare când se iese, de aproape 4-5 luni, am o Skoda Octavia, era groapa, încât ne-a spart baia de urechi la Skoda Octavia. Nu vă mai spun că ați făcut parcarea din spate, ați făcut pentru mai multe mașini. Nu s-a făcut o logică acolo, când ieșim din parcare, vine mașina din față, dacă vine un nebun din ăsta drogat, te ia pe sus. Păi acolo ați făcut, eu sunt supărată la unul primar și vă mai spun. Înțeleg care păi e problemă. Da, spuneți. E, pentru că ați făcut parcarea foarte mare, când de mai multe mașini, da, dar cum, dacă stau din 89 acolo? Ați eliminat punctul de gunoi, l-ați lăsat numai la bila acolo, vin toți și-și fac nevoile în partea noastră, noi ne chinuim să facem da. Da, da, așa nu este, numai acolo la bila este de gunoi. Toți vin acolo prin spate, mai mare rușinea, toți bărbații care vin la magazinile alea, vin în spate și e nenorocire, ci este, nu mai sunt majoritatea au cățăi acum și nu știu să-și rezolve problemele lor cu cățăi. Problema asociațiilor de proprietari. Deci aveți în orașul ăsta pe Ursoana, care a fost și contabilă la Târgu Trotuș 2 ani și are vreo 20 și ceva de asociații, printre care vreo 11 asociații le cunosc. Nu se poate un bătrân care are o pensie foarte mică, nu discut de mine, să plătească la asociații 2 metri de apă sau 3, aproape 100 de ron, plus majorări, plus... Am citit legea foarte bine, 196/2018, nu se poate un președinte spi și administrator și casier și cu un dosar penal cu suspendare. E ceva de groază. Vreau să faceți și dumneavoastră salariile la cine conduce asociațiile de proprietari. Am făcut de câteva ori și n-am fost mulțumită și să luați măsuri, dacă se poate. Dacă nu, și noi, pensionarii, avem și noi vreodată. Când mai punem votul, să ne mai gândim de 1000 de ori. Nu, dar așa este. Și vă mai contrazic la ceva, domnul primar. Dar eu n-am spus nimic ca să mă contrazic. Nu, am spus că la cimitir, la Sfântul Nicolae, sau ce spuneți dumneavoastră, vă pot contrazice. În 2014 mi-a murit un băiat și m-a costat un loc de vot 6000 de euro. Eram nevoită să spun. Vorbiți de Sfântul Nicolae? Da. Da. Sfântul Nicolae nu este cimitirul primăriei. Nu, dar eu am spus clar, red, da, Vărzești... Și probleme, stați liniștit. Numai o secundă. Vedeți, când faceți o afirmație, veniți cu dovezi. Da. Numai o secundă. Încă o dată vă spun. S-a schimbat administratorul, de când s-a schimbat administratorul, ne-am impus cumva mai tare să nu se mai tolereze transferurile astea între unul și altul, că existau suspiciuni și informații că se încasau anumite sume de bani pentru transfer. Dar eu vorbesc de cimitirul Red acum. Cimitirul Sfântul Nicolae nu este al primăriei. Nu avem nicio treabă cu Sfântul Nicolae. Este foarte mult să dai un loc de veci. Încă o dată vă spun, locuri de veci, avem acum undeva la 5.000 de locuri de veci, pentru care trebuie să plătiți doar 50 de lei pentru 7 ani și 25 de lei sau 4 gropi. Dacă există în România așa ceva, tot respectul pentru cine poate un preț mai mic de atât. Dar eu v-am curat să fac mâna că nu sapă nimeni cu 25 de lei groasa undeva în România. Asta e una. A doua, am să vă răspund pe
președinte și la partea cu asociațiile de proprietari. Prin denumire, și aici o să-l rog și pe domnul președinte, că cunoaște mai bine problemele legate de asociațiile de proprietari decât mine, dar prin denumire, asociația de proprietari înseamnă că șefii asociației de proprietari sunt proprietari. Dumneavoastră, ca și proprietar, oricând puteți schimba președintele. Am spus-o, am spus-o și repet. Cea mai mare asociație de proprietari, de cea din Mare, unde erau toate blocurile din cartierul Mare, toți spuneau că nu se poate schimba președintele asociației. S-a demonstrat că s-a schimbat președintele asociației. Puteți să vă lăsați-mă să termin ideea și după aceea nu v-am întrerupt. Toată lumea spune că nu se poate desfința. Ba da, vă puteți desprinde dintr-o asociație să vă faceți asociații de bloc. Vă puteți face asociații de scară. Există în oraș asociații de scară. Vă puneți de acord cu vecinii de pe scara dumneavoastră și vă faceți asociație. Dumneavoastră sunteți singuri în măsură să schimbați președintele asociației. Noi avem organ de control. În urma sesizărilor trimitem și dacă constată organul de control al primăriei că s-a săvârșit o infracțiune, sesizează poliția. Restul doar ca și pot face doar recomandări. Președintele asociației știu că primăria nu poate să sancționa decât să sesizeze organele legii, în speță poliția, dar constată o infracțiune. Dacă constată anumite elemente de organizare care nu sunt chiar, nu zic anormale, dar care ar putea fi îmbunătățite, poate să le dea doar o recomandare. Și dacă asociația, consiliul de administrație sau cum adunare generală asociației, constată că e bine, noi nu le vorbeam de control din cadrul primăriei, nu poate interveni decât să le dea niște recomandări. Domnul președinte, este mult mai în domeniu decât cunoaște mult mai bine situații de organizare asociațiilor de proprietari. Da, dar dumneavoastră știți acolo cum s-a făcut parcările, că știți că am primit odată și foarte multe lume era din sectorul ăla nemocit. S-a îmbunătățit acolo, nu știu ce reclamați dumneavoastră, dar mi-e neclar ce s-a... Mai trebuie să turnate niște ștraifuri. Să știți că sunt foarte gospodari sectorul ăla. Am strâns toate pietrele care le-a lăsat ca după război, am făcut foarte frumos, am vopsit... Numai secunde. Noi după ce am reabilitat toate spațiile pietonale din zona de jos, s-a curățat într-o oarecare măsură, după care s-a venit, nu constructorul care pune pavajele, nu pune și pământ de lume. Din urmă s-a venit cu lucrătorii de la spații verzi, de la DPT și au completat cu pământ. Mai avem de turnat niște mici straifuri care vom veni și le vom turna. Dar sunt alte urgențe, este ordinul de priorități. Dacă ați fost la începutul ședinței, da, nu știu dacă ați fost sau nu, am spus că avem pe fiecare zi, în orice zi în care nu a plouat, noi am turnat asfalt. Este o necesitate și acolo să turnăm acele straifuri. Dar nu le-am considerat prioritatea numărul 1. Avem calea ajutului, gropile, acolo s-a pus pe acele ștraipuri, s-a pus griflură, s-a cilindrat și este funcțional. N-ajung cu roțile în ele neapărat, decât în cultura, spre locul de joacă, poate să atingă cu roata, dar e circulabil. Acum văd că puțin s-a mai... Păi bun, s-a completat. S-a mai asupat puțin, dar erau gropile foarte mari când ieșeau. Dar nu știu ce gropile. Unde? Este linie continuă. A, de la Raja, spuneți dumneavoastră. La unde lucrați? Nu, eu zic, vorbiți de parcarea făcută. Eu discut de groapa unde ieși din parcare. A, strada principală. Șanțul unde a stat cu baia, dați în judecată. Raja, nu sunt, nu, trebuie să vă recuperați pierderea, dați în judecată, vă plătești despăgubiri. Și pe partea cealaltă erau gropile mari când ești din Pajura și este linie... Da, noi știm toate gropile și... Dar într-o noapte cineva care vine de la Brașov și vine, nu cu viteze, indiferent, dar acum suntem șoferi toți și vă dați seama. Parcarea aia. Destul că stăm ori întregi până ajungem până la vila la sens giratoriu și
Deci, dar ele se completează, dacă ați fost asta, ăsta a fost motivul invitației. După aia, capacele alea le lasă descoperite, le pună țigarii sau nu știu cine alea care sunt. Și un copil se poate duce în gropile alea. Deci, dacă le pună țigarii, nu-i continuu, nu încerc. Doamne, să mă să spune. Stai, nu mă obțin doamne, le fură cineva, nu știu. Da, le fură cineva, da? Știu, de asta v-am deci sunt canalizările alea acolo și le lasă descoperite. Iar și o femeie. Dacă cineva fură, noi imediat îl trimitem și pune capace. Dar cum putem? Am făcut public, i-am dat frumos pe locatari. Sunt 4 canalizări sau 5 în sectorul ăla. Fără capac? La momentul ăsta? S-au pus, dar de exemplu am avut foarte mult timp puse niște crengi acolo. Un copil se duce, eu nu știu, dacă mi-ați spus, nu știu situația asta. Oriunde am întâlnit situații de felul ăsta, am căutat să ne remediem imediat. Dacă noaptea s-a furat capacul, dimineața am făcut tot posibilul să punem capacele. Și se cură continuu capacele. Nu intră în atribuțiile domnului președinte. La legat de grope am discutat, dacă ați ascultat, am uitat detalii legate de toate. Îmi pare rău că l-am spus de bună astăzi la început, că am fi discutat și cu cei doi reprezentați. La partea cu asociația o să vă răspund eu. Da, la toleanța dumneavoastră, singurul lucru care îl puteți face, mă rog, sau pe care eu l-am făcut atunci când am trebuit, că faceți o solicitare către departamentul de control să trimită prin cineva la adunarea, când faceți adunarea generală. Păi sunt 3 ani de când n-am făcut niciodată. Nu numai la dumneavoastră, sunt multe. Nu vă grăbiți, domnul Domnoș, nu vă grăbiți cu asta, care dreptate. Pandemia, da, să zicem, la... Vă lăsați. Nu vă grăbiți aici. Și înainte aveam femei de serviciu, actuali, acum avea... Tocmai de asta vă spun. Este foarte... Înainte aveam femei de serviciu. Normal, dacă o normează oricine, nu poate să aibă 20 de scări cu 4 ore. Aici, să știți că nu vă poate... Aici nu vă poate ajuta nimic. În schimb... faceți o solicitare către departamentul respectiv al primăriei să trimită, mă uitam după doamna operarea noastră, să trimită un participant atunci când faceți ședința, când faceți adunarea generală. Indiferent ce rezultat iese la acea adunare generală, dacă rezultatul acela este legal, nu prea are nimeni ce să-i facă. M-aș bucura. Mai mult de atât, nu am ce să vă spun, mă înțelegeți? Iarăși, reprezentantul primăriei poate să vină și să constate punctual încălcările ale legii. Dar, referitor la persoane și la modul de organizare internă, este doar la atributul la primării generale. Și eu cred că dacă faceți cerere, să știți că reprezentantul primăriei la adunarea generală vă ajută. Și noi. Îmi pare rău, dacă știam, am fost vorbit cu doamna de la început. Nu-i normal să-i ținem toată și mie. Haideți să continuăm. Proiectul 20. Proiect de hotărâre privind aprobarea contului de execuție a bugetului municipiului Ioniș la data 31.03.2023. Inițiator, domnul primar. Domnul secretar, te rog. Conform prevederilor de legea finanțelor publice locale, care precizează faptul că operatorii de credit de Municipal de Credit pe obligația de a prezenta ședință publică spre analize și aprobare către autoritățile deliberative, execuția bugetului o să permite pe cele două secțiuni, cu scopul de a redimensiona cheltuielile în raport cu gradul de colectare a veniturilor prin rectificarea bugetară locală, astfel încât la sfârșitul anului să nu se înregistreze plăți restante, iar diferența între suma veniturilor încasate și excedentul anului anterior utilizat pentru finanțarea deciziilor bugetare pe venite de o parte și suma plăților efectuate și a plăților restante de altă parte să fie mai mare decât zero. Față de cele arătate, spunem spre analiză și aprobare Consiliul Local, proiectul de hotărâre care a prezentat. Mulțumesc, domnul secretar. Aici doar Comisia 1 avizează. Mulțumesc. Discuții pe marginea proiectului. Dacă nu am eu o întrebare pentru domnul director, puteți să ziceți cum stăm cu execuția bugetară vis-a-vis de bugetul aprobat? Suntem în grafic. Deci nu sunt diferențe mari.
Mulțumesc. Alte intervenții? Să punem la vot. Cine este pentru? Votul împotrivă. Abține. Proiectul a trecut cu unanimitate de voturi. Proiectul 21. Proiect de hotărâre privind aprobarea testării apartenenței la domeniul public al municipiului Ionești, al unui bun imobil constituit din teren situat în cadrul municipiului Ionești. Inițiator, domnul primar, domnul secretar, o să încerc să recuperez din timpul. Obiectul ce face, imobilul ce face obiectul propunerii de predare în proprietatea publică a municipiului Ionești și a recuperării acestea de uși în interes public local este situat în cadrul localității, are categoria de folosință lui și realizează accesul la alte imobile din zonă. Acest imobil a fost inventariat, delimitat și măsurat ca urmare cererii depuse de persoană juridică în ca scop obținerea autorizației de construire în nivelul executării lucrărilor de menținere, lucrări de construire, plătire birou, în strada justiților numărul 1A. Având în vedere cele menționate, propuneți că analize și aprobare Consiliului Local proiectul în forma prezentată. Mulțumesc! Mulțumesc! Comisia 1 și Comisia 4 avizul vă rog. Comisia numărul 1 aviz favorabil. Comisia 4? Mulțumesc. Discuții pe marginea proiectului. Să punem la vot. Cine este pentru? Votul împotrivă. Abține. Mulțumesc că a trecut cu unanimitate. Proiect numărul 23. Proiect de hotărâre privind modificarea HCL numărul 149 din 28 septembrie 2018 pentru aprobarea documentației tehnico-economice și a indicatorilor tehnico-economici în faza de documentație de realizare a lucrărilor pentru intervenții. A lucrărilor de intervenții pentru proiectul modernizare infrastructurii din zona Orizont, strada Mercur și amenajarea Casei de Cultură, municipiul Ionești, județul Bacău și a HCL numărul 120 din 2018 pentru aprobarea documentației tehnico-economice și a indicatorilor tehnico-economice în faza dale pentru lucrări de modernizare și dotare biblioteca municipală de Averoset. Inițiator, domnul primar, vă rog, domnul secretar. Având în vedere semnarea contractului de finanțare cu titlul îmbunătățirea calității vieții populației în orașele mici și mijlocii din România, proiectul Ionești, care cuprinde realizarea două proiecte, și anume proiectul caracter social, componenta A, lucrări de modernizare și dotare biblioteca Radu-Răsăti, și proiectul infrastructură, componenta B, modernizarea infrastructurii din zona Orizont, strada Mercur și amenajarea vieții cadrului de cultură. Este necesară aplicarea prevederilor privind actualizarea prețurilor conform indiciilor statistici, ca urmare a creșterii prețurilor 2022, raportat la data de cuprindere a proiectului respectiv 2018, precum și estimarea creșterii pe anul 2023. Se solicită aprobarea indicatorilor tehnico-economici în fază de dare a bugetului actualizat al proiectului, precum și sursele de finanțare a proiectului. În fază de cele expuse, vă rog să analizați și aprobat proiectul de hotărâre conform acestui. Mulțumesc. Comisia 1 și Comisia 4, avizul vă rog. Aviz favorabil. Ok. Discuții? Supunem la vot. Cine este pentru? Votul împotrivă. Abține. La fel. Și proiectul 22. Cu unanimitate. Proiectul numărul 23. Proiect de hotărâre privind modificarea HCL numărul 94 din iunie 2018 pentru proiectul creșterea eficienței energetice a credinței Magnolia și de aprobarea cerului de finanțare Institutului Abilitarea, Modernizare, Extinderea și Dotarea credinței Magnolia din municipiul Ionești, precum și a cheltuielor aferente în conformitate cu ultima formă a bugetului rezultat în urma etapei de precontractare cu modificările și completările ulterioare inițiate de domnul primar, vă rog, domnul secretar. Municipiul Ionești are în implementare proiectul cu titlul Reabilitare Școala Gimnazială Ghiță Mocane, municipiul Ionești, care s-a realizat un procent de 55% din care are realizat un procent de 55% din lucrările de execuție. Avem în vedere înregistrarea îndeplinirii tuturor activităților menționate, încercarea de finanțare și ca urmare a creșterii semnificative a prețurilor materiale și manovre, se constată că este necesară actualizarea valorii total aprobate și a sursei de finanțare aferente pentru proiectul mai sus menționat. Față de aceste prevederi, vă rugăm să analizați aprobați proiectul în forma prezentată. Mulțumesc. Avizele comisiilor 1 și 4, vă rog. Aviz favorabil. Discuții? Să punem la vot. Cine este pentru? Votul împotrivă. Abține. La fel, unanimitate. Proiectul 24. Proiect de hotărâre pentru aprobarea
proiectului tehnic și modificarea HCL numărul 298 din noiembrie 2021 pentru aprobarea indicatorilor tehnice economice unui obiectivul de investiții de abilitare sală polivalentă în avia comunism municipiu Ionești, inițiată de domnul secretar, vă rog. Municipiul Ionești a depus o cerere de finanțare pentru program de beneficiile eficienței energetice și gestionarea inteligentă a energiei de publice de durare către agenția pentru fondul de mediu. Având în vedere necesitatea de privire tuturor activităților menționate în cererea de finanțare, precum și faptul că proiectul este în fază de semnare a contractului de finanțare, este necesară aprobarea documentației în față de proiect tehnic și indicatori tehnică economice actualizați. Față de aceste prevederi, vă rugăm să mulțumesc, domnul secretar. Comisiile numărul 1 și 4, avizele, vă rog. Favorabil. Mulțumesc. Discuții pe marginea proiectului. Da, vă rog. Astăzi, prima parte a zilei, a avut loc ședința de Consiliu a Consiliului Județean. Vreau să mulțumesc pe această cale atât președintelui Consiliului Județean, inițiatorul proiectului, pentru susținerea în realizarea acestui obiectiv, cât și tuturor consilierilor județeni care au dat un vot pentru, în unanimitate, a fost, cât înțeleg, n-am văzut ședința de Consiliu, dar înțeleg că a fost votul, a fost în unanimitate, pentru asocierea în realizarea acestui obiectiv, extrem de important pentru comunitatea noastră. Este vorba de sala Navia. Primim cofinanțare 3 milioane de lei de la Consiliul Județean. Vom pune și noi 2.700.000. Valoarea estimată la acest moment. Nu știu cât va fi la, în urma licitației, dar la acest moment spun că pe lângă cei 4,4 milioane care am obținut finanțare europeană, mai trebuiau 5,7 milioane cu finanțare. 3 milioane vom primi de la Consiliul Județean, iar diferența o vom pune noi primăria Onești. Încă o dată mulțumesc atât inițiatorului, cât și tuturor consilierilor județeni care au înțeles necesitatea acestei investiții. Mulțumesc. Alte intervenții? Doamne, sigur, domnul Zazu. Vorbim de proiectul 24, unde doziți. Domnul Plan s-a gândit și mai. S-a în vedere și hidroizolația deasupra, acolo se au probleme cu scuze, dacă s-au rezolvat. Da. Sau se rezolvă și asta, da? Poate probleme. Supunem la vot. Alte intervenții? Supunem la vot. Cine este pentru? Votul împotrivă? Abțineri? Proiectul 24 a trecut cu unanimitate. Proiectul 25. Proiectul hotărâre privind aprobarea Asociației Municipiului Ionești cu județul Bacău în vederea cu finanțării proiectului de reabilitare sau polivalentă în Adia Comunii din Municipiul Ionești. Inițiator, domnul primar din Ionești, Victor Laurenci. Domnul secretar, vă rog. Să punem aprobării proiectului de hotărâre privind Asocierea Municipiului Ionești cu județul Bacău în vederea cu finanțării proiectului de reabilitare sau polivalentă în Adia Comunii din Municipiul Ionești pentru asigurarea unui sprijin financiar din partea Consiliului Județean în valoare de 3 milioane de lei necesare realizării proiectului sus menționat. Motivul pentru care se solicită această asociere este faptul că acest obiectiv este de interes județean, deoarece permite organizarea diferitelor manifestări sportive culturale care sunt de interes județean și național și care implică un număr mare de participanți și spectatori care provin atât de municipii cât și de județul Bacău sau de întreaga țară. Față de cele arătate, vă rog să aprobați proiectul de hotărâre în forma prezentată. Mulțumesc. Comisia numărul 1, avizul, vă rog. Comisia numărul 4. Discuții pe marginea proiectului. Nu v-am întrebat, domnul primar, că nu s-a luat proiectul precedent. Supunem la vot. Cine este pentru? Votul împotrivă? Abține? La fel, unanimitate. Proiectul numărul 26, proiect de hotărâre privind aprobarea modificării HCL numărul 57 din 2023 pentru aprobarea Asocierii Municipiului Onești cu Spitalul Municipal Sfântul Ierarh Dr. Luca Onești și județul Bacău în vederea achiziționării unui sistem angiograf monoplan cardiovascular. Inițiator, domnul primar la Orientul Tărântului. Domnul secretar, vă rog. Prin hotărârea Consiliului Local 57 pe 2023, Municipiul Ionești a aprobat asocierea județului Bacău de Spitalul Principal Sfântul Ierarh Dr. Luca Onești în vederea achiziționării unui sistem angiograf monoplan cardiovascular. Urmarea acestei hotărâri între județul Bacău, Municipiul Ionești și Spitalul Municipal a fost încheiat în
împotriva de asociere. Prin adresa Spitalului Municipal s-a solicitat modificarea hotărârii 57/2023 în sensul că echipamentul medical aprobat pentru Spitalul Municipal Scorpionat de Căruta prin bugetul de stat pe anul 2023 poate denumirea de angiograf biplan cardiovascular, în loc de angiograf monoplan cardiovascular, cum a fost prevăzut pe hotărârea indicată. Având în vedere cele menționate, considerăm necesară și oportună inițiativa și modificarea hotărârii propuse. Mulțumesc. Discuții pe marge, Comisia numărul 1 și Comisia 4, avizele vă rog. Aviz favorabil. Fiind vorba de spital, m-am grăbit, că am zis că aici toată lumea de acord. Discuții pe marginea proiectului. Vă rog, domnul Benache. Într-un moment... Vă rog la microfon. Era la microfon, dar nu era la mine. Pentru moment eu nu o să particip la vot până o să iau o altă decizie să aprofundez puțin situația, dar fiind parte că sunt desemnat din partea Consiliului Local, membru la cealaltă situație. Prin această situație sunt și eu. Nu, ca să nu creem nicio... Este în regulă, nici eu, nici domnul Brunache nu vom participa la vot. Da? Alte discuții? Supunem la vot. Cine este pentru? Votul împotrivă? Abțineri? Deci proiectul a trecut cu unanimitate de vot. Mulțumesc. Deci, votat. Proiectul numărul 27. Proiect de hotărâre privind aprobarea solicitării de acordare a unei scrisori de garanție bancară de bună execuție, respectiv scrisoare de garanție bancară, cont de garanție deschis la dispoziția operatorului în vederea garantării realizării investiției asumate, înființare rețele de distribuție gaze naturale în localitățile Slobozia și Bozici din municipiul și Tețul Bacău. Domnul secretar, referatul de aprobare, vă rog. Prin prezentul proiect de hotărâre se propune solicitarea unui scrisoare de garanție de până execuție, scrisoarea de garanție bancară, cont de garanție deschis la dispoziția operatorului, 4.2% de valoarea TVA. Având ca abilitate toată perioada de execuție a lucrurilor, respectiv perioada de 30 de luni de la semnarea contractului. Este vorba de lucrarea, înființarea rețelei de distribuție în gaze, localitățile Slobozia și Bozici din municipiul Onești. Față de cele menționate, vă rugăm să aprobați proiectul de hotărâre în forma prezentată. Mulțumesc. Avizul Comisiei numărul 1. Aviz favorabil. Comisia numărul 4. Discuții cu marginea proiectului. Am o întrebare. Este vorba de scrisoarea de garanție a operatorului care va efectua lucrările. Da? No, am înțeles. Municipiul Ionești, în contractul de asociere care avem cu operatorul, una dintre clauze, care a fost, contractul de asociere a fost aprobat în ședința, cred că de acum 2 luni de zile, este specificat clar că în 5 zile de la semnarea contractului avem obligativitatea, având în vedere ponderea cea mai mare pe care avem noi pentru aceste lucrări, să facem o scrisoare de garanție bancară. Această scrisoare de garanție se face doar cu aprobarea dumneavoastră. Adică constructorul vrea să garantă în plata. Adică Delgazul, care este unul dintre participanții la această lucrare, ca pondere mică ca valoare, prin modelul de contract ne-au impus să garantăm partea noastră, valoarea noastră de lucre, da, până la finalizarea lucrărilor. Da, adică dacă nu plătim, execută. Exact. Soare, da. Execută. Dacă nu efectuăm lucrările, execută scrisoarea. Toate demersurile pentru efectuarea lucrărilor. Deci noi ne-am angajat să facem partea noastră de lucrări. Da? Avem o valoare totală a proiectului, din care 90% punem noi ca valoare. Într-un termen care a fost clar specificat. Pentru a putea să garantăm asta, venim cu... În termen de începere a lucrurilor, am primit partea Delgazului sau
Din ultimul caz, începe lucrările. Am spus-o în urmarea terenului, conform graficului care l-am discutat cu doamna director, undeva în septembrie, cu voia lui Dumnezeu, dacă nu intervin contestații pe diferite... Prima dată vom scoate proiectarea la licitație, după cum durează 2 luni licitația, încă 2 proiectarea, undeva septembrie-octombrie ar trebui să înceapă lucrările. Oamenii întrebau dacă își cumpără centrale sau nu. De asta... Dacă mai au lemne, să nu fie contestații, să nu avem un altfel, să nu intervine ceva neprevăzut. Dar dacă... Da, nu cred. Îmi cer scuze că intervin. Nu cred, foarte realist vorbind, că vom putea finaliza toate lucrările anul ăsta. Avem banii disponibili, ne apucăm de lucrarea anul ăsta, dar nu cred că este realist să spunem că vom și finaliza lucrările anul ăsta. Adică cel mai realist termen este ca în vară să putem termina toate lucrările, în vara anului 2023. Deci noi știm că avea proiectului, de cei 9 milioane avem bugetați 7 milioane, că am luat în calcul că nu-i, de la început am luat în calcul că nu-i terminăm. Ii avem și pe cei 2 milioane pentru a-i suplimenta, nu se pune problemă dacă da. Conform calculurilor, mai repede septembrie, sub nicio formă nu ne putem apuca, iar până în decembrie sigur nu terminăm. Nu. Fizic. Clar, fizic nu se poate. Cel mai probabil, așa cum spune doamna director, că are suficient de experiență, spre după jumătatea anului viitor ar trebui să avem gata. Alte intervenții? Supunem la vot. Cine este pentru? Votul împotrivă? Abțineri? La fel, proiectul a trecut cu unanimitate de voturi. Proiectul numărul 28, proiect de hotărâre privind aprobarea primirii unor sportivi de la Clubul Sportiv Municipal Onești. Inițiator Pașcu Apovola Elena, consilier local. Vă rog, domnul secretar, referatul de aprobare. Sau doamna consilier? Având în vedere prevederile legii educației fizice și sportului, precum și ordonanța 30/2021, de asemenea, legea 2007/2006 se propune acordarea premierii sportivei Campei Mihaela de la Clubul Sportiv Municipal pentru rezultatele deosebite avute la campionatele europene de hartele de seniori care au elevat, precum și pentru rezultatul de record european. De asemenea, se propune aprobarea premierii sportivului Vitan Gabriel și a antrenorului Cornel Grigore pentru medalia de bronz obținută de la Campionatul European de Atleti în sala de la Istanbul. Față de cele arătate, vă rog, analizați și vă vedeți. Aș mai o... Florin Antiro, și Florin Antiro, da. Clubul Sportiv de Arte, campion obținut, vicecampion european la Campionatul European de la Corpus. În regulă, mulțumesc, domnul secretar. Avizele, aici doar comisia o analizează. În regulă, mulțumesc. Discuții pe marginea proiectului. Vă rog, domnul secretar. Puteți, având în vedere prevederile codului administrativ, ținând seama de raportul de specialitate al direcției economico-financiară care arată că nu sunt rotații bugetare, nu voi aviza de legalitate proiectul raportat la prevederile Art 4 de legea 273/2006, tot potrivit codului administrativ. În următoarea ședință voi prezenta în scris punctul și opinia mea de vedere cu privire la nelegalitatea proiectului de hotărâre. De altfel, eu am discutat cu doamna Pașcu, am explicat poziția mea vis-a-vis de acest proiect, în măsura în care colegii de la Direcția Economică își mențin raportul de specialitate. Deci să înțeleg că proiectul nu are avizul noastră de legalitate. Aveți negație pe la Direcția Economică și nu-i dați aviz de legalitate. Negație, raportul de specialitate se spune că nu sunt de societare. În acest sens, articolul 4 alineatul 3 din legea 273 prevede că angajarea cheltuielor din bugete se face numai din facturile aprobate, angajarea și utilizarea cheltuielor bugetare în alte scopuri decât cele aprobate, dar nu spune la celor vinovați. Mai departe, dacă e nevoie, dau citire și articolul 77. Constituie infracțiune, se pedepsește cu închisoarea de la 3 la 2 ani sau cu amenda, angajarea cheltuielor din bugetele prevăzute peste limita proiectelor aprobate.
Mulțumesc. Discuții? Zice, domnul. Da, eu am discutat cu consilierii din partea Partidului Mișcarea Populară. Cel mai sigur, probabil, vor da vot pentru. Deși nu cred că se va putea face această premiere din discuțiile care le-am avut cu domnul director, pentru că nici nu am înțeles prea bine ce doriți dumneavoastră. Doriți dublarea premiilor sau acordarea anticipată a acestor premii? Pentru că noi avem un regulament stabilit prin care premiem sportivii. În toamnă vom premia sportivii. Acum, dacă dumneavoastră cereți să dublăm, ar trebui să-i dublăm pe toți, la fiecare premiu care le ia, să acordăm niște premii. Nu, exact n-am înțeles. Da, poate de oportun ca acum să stabilim prin HCD, pentru că avem bază legală, sumele care se cuvină acestora și să-i premiem după ce i-au obținut premii. Da, există regulament prin care îi premiem și sunt sumele stabilite pentru, în funcție de... Avem și temei legal, foarte frumos, să-i premiem acum, să în afara festivității pe care dumneavoastră puteți să faceți festivitatea la sfârșitul anului, dacă la aia vă referiți. Da, se face că se premiază toți. Toți sportivii și toți olimpicii există. Știți bine că am fost inițiator și am luptat pentru aceste premii. Știți bine că au fost câțiva ani în vechea administrație în care nu s-a dat niciun fel de premiu. Știți bine că am căutat să îmbunătățim tot timpul regulamentul. Ne-am întâlnit și cu antrenori și cu directori să îmbunătățim regulamentul de premiere. Acum înțeleg, fie să le dublăm, n-am înțeles exact, fie să le dublăm premiile, fie să le dăm anticipat. Să le dăm anticipat, eu așa văd. Bun, ar semna la fiecare premiu care se ia, nu putem să facem nici notă discordantă. Fiecare medalie care se obține în oraș, să mai facem o ședință, mai facem o premiere. Sunt medalii notabile multe. Noi am premiat-o pe fata asta deosebită, ca și altfel de... A fost sportiv anului în anul trecut. I s-a oferit un premiu. Deci performanțele care au fost făcute acum... Nu de contest. Tot respectul pentru munca acestor sportivi care fac onoare comunității noastre. Numai că am face ori ar trebui să facem pentru fiecare. Că nu putem face trata diferențiat. Pentru fiecare medalie ne apucăm, anulăm regulamentul respectiv și la fiecare medalie care se obține premiem, nu mai facem gala, fie le dăm banii când au câștigat și le dăm doar diplomii la toamnă. Da, nu-mi dau seama cum... E vorba de o manieră diferită de a vedea lucrurile. Eu știu că există, îi premiem la sfârșitul anului, dar eu cred că pentru situațiile acestea excepționale în care avem premii care, cum să zic, merită premiarea acum, domnul primar. Eu așa le spun. Dar cum faceți diferența între unul care merită acum și unul care merită la toamnă? E vorba de performanța pe care o realizați. Dumneavoastră sunteți într-o comisie de analiză ca să vă dați seama, pentru a da aceste premii, există, se înființează o comisie care încă nu e înființată la momentul ăsta, pentru că noi știam că în toamnă, conform regulamentului, se va face o premiere, se înființează o comisie care analizează toate documentele care vin și stau în spate, dumneavoastră ați venit cu o foaie care nu a analizat-o nimeni la momentul ăsta. Dacă e așa sau nu e așa, nu pot eu spune... Pe baza unui HCL, pe baza unor HCL-uri pe care le avem... Trebuie să înființați o comisie care să aprobe... Eu n-am văzut niciun fel de, de referire în hotărârile acelea de consiliu, la vreo comisie care să stabilească astfel de lucruri. Domnul director, este o comisie care verifică premiile. Dar s-a întâmplat și în trecut exact la fel. Sunt două HCL-uri în care nu știu exact în care dintre ele o să regăsiți, ori în 89 pe 2010, ori în 173 pe 175 pe 2017. Există o procedură internă de punere în aplicare a hotărârilor Consiliului Local. Se verifică... Punere în aplicare a hotărârilor Consiliului Local. Adică după ce se ia Consiliul Local. Care verifică diplomele, verifică... Noi avem comisia înființată la momentul ăsta, din câte înțeleg. Pentru că nu s-a așteptat nimeni că dăm treptat. Nu, prima, eu recare pe ordinea de zi și îl punem peste două săptămâni pe ordinea de zi. Bun, haideți să propunem. Din punctul meu de vedere, ar trebui anulată acea hotărâre și le dăm la fiecare când câștig o medalie, le dăm un premiu. Eu n-am nimic împotrivă. Facem o procedură. Încă o dată vă spun, din discuția care am avut-o cu consilierii mei, 90% vor vota proiectul ăsta pentru că este o chestie mascaradă politică și nu putem să facem noi un pas notă discordantă, deci să vă facem jocul. Și de asta vor vota, dar nu se poate aplica. Este efectiv o mascaradă politică. Dar e o mascaradă politică, eu nu veneam în momentul acesta, să vă spun că îl retragem și îl punem pe ordinea de zi, așa că nu să fie îndeplinit
propuneți dumneavoastră, propuneți să desființăm postul regulament și să propunem pe fiecare. Când o s-a desfășurat o olimpiadă, să-i dăm premiul la olimpiadă. Dacă avem un regulament bătut în cuie, frumos, cu organizat într-un cadru festiv, ne apucăm să stricăm regulamentul vechi. Sunteți cei domnul primar, veți decide dumneavoastră. Eu o să mă întâlnesc cu dumneavoastră săptămâna viitoare, vă promit că voi veni și mă voi consulta pe această chestiune cu dumneavoastră și în funcție de modul în care vedeți dumneavoastră lucrurile, pentru că sunteți primar și dumneavoastră puneți în aplicare acest hotărâri de Consiliu. Dar eu sunt obligat să pun în aplicare hotărârea de Consiliu, deci eu nu-i la latitudinea mea, dacă vreau sau nu. Nu, dumneavoastră le puneți în aplicare. Da, dar n-am voie să nu pun o hotărâre. Este ilegal dacă ați candidat la primărie. Veți mai candida, trebuie să știți legea, că este penal să nu pună o hotărâre de Consiliu. Dar dumneavoastră o aprobați? Nu am fi, domnul, dar nu că era domnul. Nu pot este nimeni că acești sportivi trebuie recompensați. Dar atât timp cât nu avem un cadru legal, dacă domnul secretar a spus că nu vizează de legalitate, de ce mai continuăm? Haideți să găsim o formă. Acești tineri vor fi premiați. Există regulament. Nu vorbim pe proiectul ăsta. Doar pe proiectul ăsta. Nu vorbim. Atâta timp cât proiectul este pe ordinea de zi, are sau nu are avis, trebuie să pun suport. Dar nu e nici populism, nu mă duc în zona aia. Eu sunt un om rațional. Eu mă duc aici de raportul de specialitate a domnului director, care spune că face precizarea că la acest moment este prevedere bugetare aprobată pe această destinație. Pentru trimestrul 1. Trebuia completat. El s-a aprobat pentru trimestrul 4. Când se face asta e una, a doua. Am constatat următoarele avertențe și anume lipsa raportului specialitate a serviciului baze sportive. Asta era în sarcina administrației să dea acest raport. Nu al emitentului care depune proiectul și să meargă din ușă în ușă ca să ia raport? Nu, dacă îmi permiteți. Da. Inițiatorul propune concordanța de administrativă, așa că da, raportul de aprobare și proiectul de aprobare. Și mai departe secretarul înaintează către compartimentul de specialitate. În opinia mea, singurul compartiment care poate să dea raport de specialitate este direcția economico-financiară, bazele sportive n-au citit, dar n-au cea astfel atletistică. Nu comentez raportul. Și pe mine nu mă satisface pe raportul de specialitate al colegilor de la direcția economică, nu este prima oară, dar asta e o chestie de puterie internă pe care trebuie să o rezolvăm. Dacă am venit domnul președinte, două minute să citesc. Am găsit o chestie interesantă legată de respectul pentru sportivi. Da? Pentru cine nu îi înțelege de sportivi. Lor, când merg la școală, trebuie să aibă temele făcute, lecțiile învățate. Să nu fie obosit după ei, nu pregătește de la concurs. Învață în mașină sau pe unde apucă. Concurează, transpiră, plâng, se bucură, pierd, câștigă. Unii dintre ei, unii și la școală. Primi în clasă, prezenți peste tot, activitățile publică și la școală și acasă. Să aduce la distracție cu prietenii, dar nu pot, pentru că își petrec în sala de antrenament la concursul. De multe ori ar concura în fiecare weekend, dar nu pot, pentru că părinții ori lucrează, ori au altă obligație sau pur și simplu nu au bani. Au dureri fizice, dar nu pot să renunțe la concurs. Toți așteptăm ceva de la ei, indiferent de cât fac și cât pot. Oare ei ce așteptă de la asta? Vă rog să menționați în discursul meu partea în care am zis că nu susțin sportul, că nu vreau să-i premiem. Nu era pentru dumneavoastră, să ne înțelegem. Dar pentru cine? Pentru cine? Pentru cine? Nu înțeleg sportul.
Nu știu cine, dacă aici este vreo persoană care nu înțelege sportivii. Mi-e greu să cred și sau vreun om ăștia care a făcut foarte mult și am zis că... Da, dar nu văd legătura. La cine faceți aluzii tot. Dați un nume, cine considerați că nu înțelege. Deci nu a spus nimeni aici că nu înțeleg. Trebuie să văd. Spuneți-și mie citatul ăsta pentru către cine se adresează și care rostul. Toți știm că muncesc sportivii cu muncesc. N-am făcut nicio direcție asupra nimic. Sunt aici în sală. Emoțional, am înțeles. Justificarea emoțională. Înțelege, înțelege. Da. Încă o dată spun, eu am fost inițiatorul și am luptat pentru a fi premiați atât olimpicii cât și sportivii. Să facem un exercițiu de... Să ne amintim că pe timpul meu, în mandatul trecut, s-au demarat aceste premieri și s-au îmbunătățit an de an, prin consultări atât cu antrenori, directori de cluburi sportive, cât și cu directorii unităților de învățământ, pentru a îmbunătăți premierea. Am premiat și premiem încă atât antrenorii, cât și profesorii care îi pregătesc, așa cum este. Am considerat uman și normal ca cei oameni de bun efort. Deci, încă o dată spun, eu sunt total pentru a susține, numai că la momentul ăsta nu înțeleg. Ori după premiere, ori să desfințăm regulamentul vechi, să facem altul nou și fiecare dată că cineva câștigă o medalie, să-l premiem. Sau să facem o comisie care să aprecieze care e medalie importantă, să o premiem mai repede și care nu. Nu înțeleg nu știu cum se hotărăște care medalie importantă să o premiem în momentul în care ia și care e mai puțin important să o premiem la fauna. Din raportul de valoare, nu v-am explicat. Da, dar dumneavoastră sunteți în măsură să dați valoarea comisiile respective sunt prevăzute de HCL-uri ca fiind comisii ulterioare pentru punerea în aplicare a HCL-urilor. Nu pentru altceva, domnul primar. Deci, dumneavoastră spuneți să premiem mâine un sportiv. Modificăm regulamentul să premiem mâine un sportiv. Cine spune că acel sportiv trebuie premiat mâine și altul trebuie premiat la toamnă? Diploma pe care a luat-o, nu că trebuie. Noi putem să-i premiem în absolut orice moment, domnul primar. Și bun, asta înseamnă să anulăm hotărârea veche și la fiecare medalie primită să dăm o hotărâre să premiem. Sau să schimbăm regulamentul în momentul în care a câștigat... Cum? Câți sportivi, sute de premii sunt. Care se duc la olimpiade. Eu asta văd. În jur la 30-40 de olimpici naționali sunt. Nu naționale, vorbesc care se duc la olimpiadele internaționale. Dar ce vorbiți? Dar sportul e bun, învățământul e alta. Olimpiade internaționale sunt unul, doi. Sportive. Sportive. Și olimpiade sportive. Nu știu ce sunt, dar sunt sute. Sunt sute de medalii premiate la sfârșitul anului. Sute sunt la sportivi, chiar sunt sute și au și câte 7, 8, 10, 15 medalii obținute în timpul unui an. Câți balcanice, câți europene, câți mondiale. Acum, haideți să spunem, cele mondiale se premiază când le-au obținut, dar trebuie să modificați regulamentul. Printr-o hotărâre de consiliu, pe cei care au câștigat medalii mondiale, eu premiem în momentul... Cum? Îi premiem separat pe cei care au luat mondiale, nu? Păi nu știu, asta spuneți dumneavoastră. Cei care au luat mondiale, să-i premiem, să-i chemăm să le la caserie, le dăm premiu și nu le mai dăm premiu în festivitatea dedicată lor festiv. Deja ne ducem în deriviu. Nu ne ducem în deriviu. Spuneți dumneavoastră că o să modificăm regulamentul, că nu înțeleg. Faceți o propunere să modificăm regulamentul, să dăm la olimpiadele mondiale când au câștigat la caseria, să vină la caserie, să-i dăm premiu. Și noi mai dăm... Iar la ceilalți europene balcanice să le dăm când se face festivitatea dedicată. Vă mulțumesc, domnule președinte, că ne-ați acordat și mie cuvântul. Am apăsat butonul ăsta care pornește microfonul în urmă cu ceva vreme și n-am spus nimic, dar o fac așa, poate, uitându-mi din gânduri cât de mult s-a discutat până la momentul la care vreau să intervin. În primul rând, aș vrea să dezaprob sau să-mi exprim dezacordul cu... Nu că nu aș înțelege citatul domnului Zarzu sau nu să dezaprob ideea de pentru cei care nu înțeleg sportul. Sportivii sunt o categorie aparte. Nu aș vrea sub nicio formă să înțelege votul pe care noi îl vom da astăzi. Că nu apreciem ceea ce au făcut și munca depusă, vă spun din proprie inițiativă, că din proprie experiență, îmi cer scuze,
că am fost sportiv de oarecare performanță, n-așa, mi-ar mi-a plăcut să fiu de performanță, dar am fost de oarecare performanță până la vârsta de 23 de ani. Știu ce înseamnă efortul depus de aceștia, știu ce înseamnă joaca celorlalți copii și datoriile pe care eu le-am avut și cu siguranță cei care fac sport astăzi le au și lucrurile la care renunță. Dar în același timp am fost remunerat de la vârsta de 15 ani. Aceleași greutăți vin și cu beneficii. Aceleași lipsuri vin cu recompense. Încă o dată spun, felicitări tuturor sportivilor pe care Orneștiul îi dă în lume. Felicitări cu atât mai mult celor care obțin rezultate deosebite. Dar, revenind la subiectul nostru de astăzi, raportat la ceea ce ne-a spus domnul secretar, raportat la ceea ce a spus domnul primar și inițiatorul proiectului, consider că, una la mână, avem de modificat un regulament. Dacă va fi necesar, urmează să discutăm, urmează să modificăm un regulament pe care l-avem în vigoare. Doi la mână. Urmează, dacă este, să mergem mai departe cu acest proiect, urmează să modificăm bugetul și să alocăm niște sume pentru trimestrul acesta, ca altă variantă. Deci una din aceste două variante trebuie făcute. Trei la mână. Nu am înțeles dacă este vorba, pentru că nu am la îndemână acum, dacă este vorba, s-a discutat de dublarea unor sume. Astea sunt cuvintele dumneavoastră, domnule primar. Nu știu exact, că nu am la îndemână sumele. Asta, dacă s-a solicitat sau nu cumva dublarea, nu am înțeles. Dacă acestea sunt sumele prevăzute în regulament, aș vrea să fie clarificat acest aspect. Dacă sunt și majorate cele solicitate astăzi cu cele față de cele prevăzute în regulament. Și acest aspect ar trebui clarificat. Acesta este punctul meu de vedere și încă o dată felicitări tuturor sportivilor cu merite deosebite, de care vor avea toată considerația și tot efortul nostru pentru a fi recompensați pe măsura meritelor pe care le-au. Vă mulțumesc. Da, înțeleg că înțeleg că sumele sunt conform regulamentului. Eu am întrebat doar pe doamna consilier dacă cere dublarea lor, adică să le dăm o dată acum acele sume conform regulamentului și încă o dată în toamnă, adică să le dublăm la acest sportiv sumele, sau să le dăm acum anticipat, doar am vrut să înțeleg ce... Să le dăm anticipat și să le mai dăm în toamnă. Nu, asta am întrebat. Să le dublăm sau să le dăm anticipat? Acum am înțeles că vreau să le dăm anticipat. Problema este cum facem diferența la cei care le dăm anticipat și la care le dăm. Existând un regulament, adică ar trebui cumva plecate la modificarea regulamentului, nu de la o hotărâre de Consiliu. Să veniți cu o propunere de modificare a regulamentului și să spuneți olimpiadele, participanții la olimpiade mondiale să primească la momentul obținerii rezultatului. Ceilalți să primească la momentul în organizării festivității. Dacă consilierii consideră oportună schimbarea, modificarea acestui regulament, nu e niciun fel de problemă. Eu mă supun, eu trebuie să pun în aplicare hotărârea de Consiliu. N-am variante să nu pun hotărârea de Consiliu. Și încă o dată spun, am avut discuții cu consilierii partidului din care fac parte și părerea mea a fost să-l voteze, pentru că e un vot, încă o dată spun, e o chestie de imagini politică și n-am putea noi să ne facem notă discordantă, dar asta apreciază consiliere, dacă da sau nu. Domnul, îl votăm și nu-l aplicăm, n-am făcut nimic. Da, mai să vă rog, vai de mine, noi voiam să susținem sportul și restul, ce vrei să înțelegem. Adică chiar facem lucruri pe imagine. Haideți să lămurim un lucru. A stat cu premierea olimpicilor, indiferent ce fel de olimpici, este făcută de dumneavoastră în mandatul trecut, lucru pentru care trebuie să scot părăria. Dar mandatul trecut am avut niște trânte mult mai mari cu domnul primar decât cu ce e acum. Da? Dar noi eram concurs. Acum să știți că și partea asta, înțeleg și punctul de vedere a doamnei Pașcu, probabil vrea să le pună la dispoziție copilor aceia o sumă să poată merge în continuare la diferite competiții. Dar să știți că și în momentul în care va fi premierea aceea oficială și când toți ceilalți se vor uita în plic, ei vor sta deoparte. E destul de dificil. Deci luați în calcul și partea asta. Dar
Dacă nu mai sunt discuții, vă rog, doamna Doineț. Da, în mod sigur, doamna Pașu s-a referit la partea aceasta materială să beneficieze mai repede de niște bani, cred. Dar trebuie să luăm în calcul și partea emoțională a momentului. Pentru că una e să îl premiezi pe la colț pe undeva și alta e să te duci într-o festivitate publică dedicată special lor. Deci altfel vor reacționa. Plus îi aduci împreună pe toți. Ei se cunosc între ei. Și asta contează foarte mult. Eu am lucrat 44 de ani în învățământ și știu cât de mult contează partea emoțională a unei activități mai mult decât cea materială. Și eu cred că menținerea aceasta într-o festivitate publică, așa cum este regulamentul pe care și noi ar trebui să o respectăm, cred că e varianta cea mai bună, după părerea mea. Ok, mulțumesc. O să vreau să mai spun și eu ceva. Era atunci când mă vedeți și era o festivitate de premiere. Pe lângă diplomele respective au primit și câte un plic cu bani. Mă uitam la ei pe scenă. Nu știau cum să facă să termine mai repede festivitatea, să uite în plic. Să-și bine, și asta contează, normal. Da, dar erau acolo pe scenă, erau mâini. Dacă am dat plicul în afara la scenei, n-ar fi avut același efect. Ok, dar asta este doar... Partea asta emoțională e faptul că îi cunoaște lumea, că sunt împreună cu toții. Contează foarte mult. Conform codului administrativ, chiar dacă nu există aviz de legalitate, hotărârea este pe ordinea de zi și trebuie supusă votului. Este corect, domnul secretar? Da? Deci eu sunt obligat. Și poate fi și aplicat. Nu. Poate fi și aplicat chiar și fără aviz de legalitate. Știți, eu așa stăteam și mă gândeam că vin cu o intenție bună și ajungi să fii condamnat în ședință de Consiliu că par și... Nu vă condamnă nimeni. Nu vă condamnă nimeni. Eu știți ce mi-aș dori de fiecare dată și o spun cu toată deschiderea și cu toată franchețea. Mi-aș dori să existe implicare din partea aparatului de specialitate. Adică m-am trezit astăzi cu un raport de specialitate venit de la Direcția Economico-Financiară, fără să se poartă o discuție în prealabil. Adică normal mi se pare că atunci când un consilier local, nu eu, oricare dintre noi, că nu suntem atot știutori, nici eu, nici unul dintre colegii mei, să pună mâna pe telefon și să ne cheme și să ne spună, doamna consilier, aici ar trebui lucrat așa, aici ar trebui făcut în felul următor. Nu-ți trimite raportul de specialitate, efectiv, ca ultimului om de pe stradă, dar fără să se consulte cu tine, fără să te învețe. Deci avem nevoie să avem o colaborare, lucru care nu se întâmplă, cu toată, cu tot respectul domnul primar, de fiecare dată când am depus proiecte, știți că am avut piedici. Știu că există, disfuncționalități în modul în care ar trebui să funcționeze aparatul de specialitate. Însă am dorința și de asta am spus că vreau să intre acest proiect pe ordinea de zi. Pentru că mie mi se pare anormal să ajung în stare în care, într-un raport de specialitate, să am făcute niște aprecieri așa cum sunt în acest raport. Deci nu mi se pare normal. Eu știu că dumneavoastră sunteți un om care... apreciază activitatea sportivilor. Și cred că și dumneavoastră, dacă ați fi avut o discuție în prealabil cu reprezentanții cu compartimentele de specialitate, s-ar fi găsit o soluție care să permită astăzi și obținerea unui aviz de legalitate, pentru că domnul spune de ce nu dă aviz de legalitate, pentru că avem o lipsă de prevedere în... nu există prevedere bugetară pentru aceste sume, în acest trimestru, da? Și completarea ați făcut-o dumneavoastră fără să fiți director la Direcția Economico-Financiară, da? Adică am ajuns în situația în care efectiv suntem puși în zona de a nu putea avea aviz de legalitate la un proiect. Din ce motiv? Bun, dumneavoastră... E un semnal de alarmă, dacă vreți să vă spun, pe care eu îl contrag și mi-ar plăcea ca fiecare dintre consilierii locali care își doresc să facă proiecte, pentru că probabil sunt mulți dintre noi care își doresc să facă proiecte, să beneficieze de sprijinul și de colaborarea aparatului de specialitate. Ok, mulțumesc. O să vreau să spun eu ceva înainte și după aceea.
Asta cu sprijinul, de câte ori am vrut să inițieze o hotărâre de Consiliul Local, am mers și am discutat cu aparatul în specialitate. Da? Prima oară merg la juridic, da? Chiar dacă avem păreri diferite, am avut la un moment dat o hotărâre care nu a intrat pe ordinea de zi, tocmai pentru că domnul secretar a considerat că nu da vizit de legalitate. N-am făcut lucrurile și fiți acolo nouă. Dar am avut tot sprijinul posibil. Că avem păreri diferite, asta e altă discuție. Da? Același lucru l-am împățit la direcția economică. De câte ori am mers să discut cu direcția economică, totdeauna am avut toată deschiderea. Că uneori, iarăși, poate avem păreri diferite, asta e situația. Dar din punctul acesta de vedere, de experiența personală, îmi spune că nu s-a întâmplat așa. Da? Ok, da, mulțumesc. Că acum, domnul Dumnezeu și domnul direct, îndreți, Când sunt proiecte care implică sume de bani, prima dată trebuie să luați legătura cu direcția economică. Ați vorbit cu direcția economică. Sunt foarte mici. Dar ați discutat dacă există cadrul legal să le dea acum sau la toamnă? Ca să trimiteți pe mail o hotărâre populistă și să nu consultați direcția economică în prealabil și să vă supărați că nu va suna direcția economică să vă spună că nu, proiectul dumneavoastră nu va primi aviz de legalitate. Este, ba, înțeles foarte bine. Încă o dată spun, eu cred ca să poată face treaba asta, cu premia anticipat, trebuie să veniți cu un proiect de hotărâre de modificare a regulamentului de premiere a politicilor. Din punctul meu de vedere, așa o văd corect și normal. Veniți cu un proiect de hotărâre, spuneți exact cum a spus olimpicii la Olimpiadele Mondiale să fie premiați anticipat și problema e rezolvată. De-aia mulțumesc. Vă rog, domnul director. Dacă îmi permiteți să fac o mențiune, raportul de specialitate a fost făcut cu respectarea legii în totalitate. Deci credeți-mă că altă variantă tehnică nu există. Legat de... mi se pare că oarecum duceți discuția într-o direcție în care faceți presiuni legat de aparatul de specialitate și aș vrea să vă reamintesc cu o situație în care m-ați prins pe holul și m-ați certat că v-am blocat conturile să vă recuperăm amenziile personale. Adică să punem în aplicare legea. Este exact aceeași situație. Vă rog, dacă mă ascult, eu am ascultat. Deci este exact același gen de situație pe care o practicați. Și dacă mă gândesc bine, cred că mai aduc aminte vreo câteva. O să vă rog să încercați să înțelegeți că și eu trebuie să respect legea ca să pot să merg mai departe. Mulțumesc. Mai vreau să spun ceva. Haideți să opriți. Că înainte de a suna la domnul secretar, eu bag la capă doamna Raluca Peșnicu. Doamne, mulțumesc că de 3 ani, de câte ori sunt, a fost super. Mi-aș dori să avem mult mai consult. Dar haideți să vorbim un pic pe rând. Domnul Oraru, dar cât au fost cei doi săreați la mine, acum nu mai săriți? Vreau să-i mulțumesc doamnei pensionară. Și nu s-a terminat. Și vreau să spun că mi-aș dori să avem cât mai mulți pensionari publici care ne-au făcut. Haideți să supun. N-am vrut să fiu doamnă. Și eu nu am buză, vă rog. Ceea ce face doamna Raluca, pe care o apreciez și eu foarte mult, vine într-o atribuțiune de servici și este retribuit. Când eu am adus mulțumiri domnului primar și domnului secretar, a țării și a spus că intră la atribuții de servici, de ce s-a aduce mulțumiri? Hai să facem cu aceeași cuptă toate afirmațiile. Și eu o felicit pe doamna Raluca. Puteți vreau să felicitați pe domnul secretar, domnul Bat, pentru cum răspund la probleme luate din ședința Consiliului. Hai să fim echilibrați și echidistanți. Asta vreau să răspund. Răspunsul în ședința publică, pentru asta sunt aici. Și eu tot pentru. Ok. Hai. Eu propun să-i dăm un premiu. Da, de oaie și dăm un premiu. Haideți să trecem mai mult. Poate ea vei cum dăm un premiu din viață. Înainte de ce am spus. Ok, haideți, asta vreau să spun. Haideți să spun un proiect. Mai sunt alte discuții, alte intervenții referitoare la proiect, da? Ok, haideți să supunem la vot, da? Cine este pentru? 1, 2, 3, 4. Deci 4 voturi pentru. 5. N-am văzut scuze. Deci 5 voturi pentru, da? Cine este împotrivă? Niciun vot împotrivă. Abține? 2, 4, 6, 7, 3. Deci 13.
Dar acest proiect aplicat astăzi nu înseamnă că acești copii nu vor fi remunerați conform meritelor obținute. Eu am înțeles așa. Nu le dăm copiilor bani în avans. Nu înseamnă că nu-i premiem. Cu tot respectul, și eu am fost sportiv, apreciez sportivii și știu cât efort depun pentru obținerea unor rezultate, cu atât mai mult ne mândrim cu olimpici, cu campion mondial, campion din Balcani, campion european. Ne putem gândi, în schimb, să modificăm acea hotărâre de Consiliu în ideea să le mai acordăm ceva celor cu rezultate excepționale, cum este fata de la haltere, cum este, nu știu, campion olimpic, acolo putem. Dar să le dăm separat acum, gândiți-vă, că nu îi mobilizează pe ceilalți, cum a spus și doamna Doileț, nu o să îi mobilizeze pe ceilalți, mă, pe la spate o spune, ei au primit și noi când o să primim, sau nu știu ce, sau nu știu cum. Într-un cadru festiv este mult, mult mai bine, îi mobilizează și pe ceilalți, uite ce rezultate au colegii noștri, să muncim și noi mai mult, să ajungem la niște rezultate, să ajungem la olimpiade și să ne mândrim cu noi. Deci acolo am putea să modificăm. Atât cât este hotărârea aia, consiliul în care să-i primim, ne putem gândi, v-am spus, să mărim cuantumul primirii la cei cu rezultate extraordinare. Da, oricum e diferențial. Și eu. Da, premiile sunt diferite. În funcție de rezultat, de olimpiadă, de concurs, sunt diferite premiile. Mai mult premiile se cumulează. Are 7 medalii, iar pentru fiecare medalie în parte premiu. Și încă o dată spun, bă, mondialul e un premiu. Nu știu cum, asta s-a stabilit cu directorii cluburilor sportive, importanța, nu știam noi ca și primărie. Cum? Sunt slăbuți, au fost 100 și ceva de mii anul trecut, premii la sportivi și 100 și ceva de mii la olimpici. Față de anii, acum 4-5 ani, când erați consilier local, când nu s-au dat vreo 2 ani nici măcar un leu, sunt mai bune decât... Știți cu cine face proiectele în ordine ședințe primar? Aici, putem modificați... Încă o dată spun, au fost 2-3 ani în care eu n-am mai fost primar, dar dumneavoastră consilier local, când nu s-au dat nici măcar un leu premii. Și este cumva din vina consilierului sau a majorității din consiliul local care a stabilit? Nu știu, domnul consilier, eu nu eram nici primar, nici consilier local la vremea respectivă. Era PSD-ul majoritar pe aici. Doamne, iar, mă scriu că e dumneavoastră. Așa, intervin. Vezi cu cine, cu cum e sau nu asumim. Asta e atât de bine. Voști, voști. N-aveți dreptate. N-aveți dreptate aici. Nu încercă, eu zic că ar fi bine, că a fost, vreau să vă dau sprijinul pe Gheorghiță, că și el a avut o problemă la ședința de Consiliul de Administrare. Haideți să lăsăm un pic să ceapă campania electorală și după aia scoțim. Mulțumesc. Mai mult vin tot eu și dau o explicație, pentru că în anul, un an sau doi, n-a permis legislația. Dar cred că vă puteați lega de stâlpul în fața primăriei, să găsiți sponsorizări, să strângiți sponsorizări, să dați premii și mai primar a pus aici în Consiliul Local că face un sponsorizări pentru Academia Olimpicii. Bun, și dumneavoastră ce ați făcut? Păi, da. Ca și consilier local, ați inițiat o colectare din... Sponsorizăm să primim atunci olimpici în anii... Da, și-ați făcut ceva dumneavoastră în anii în care nu s-au premiat, ați mișcat vreun pai, s-a mânat... Unde o doi șapte să premiați olimpici? Nu, eu vă spun efectiv ce ați făcut. Ați făcut ceva ca să premiați? Stați un pic, pentru că nu am vrut mai trebuie să spună ceva. Îmi pare rău, dar atât de bun vă mulțumesc. Nu este nicio problemă. În aceeași idee, cred că proiectul a fost votat. Din drept urmare, cred că ar trebui încheiate discuții pe acest proiect și să trecem la diverse și să mergem acolo să facem, sau să ne întâlnim la o cafea cu toții, sau să ne vedem undeva pentru un cabinet pe aici, să discutăm cât vrem noi și să fim cât mai amical se poate. Doi la mână. Am rugămintea și le acord acest credit colegilor noștri din alte partide din Consiliul Local să aibă vigilența suficientă, încât se dea seama că ceva s-a schimbat în cadrul partidului PSD, că avem o altă conducere și să nu mai facă comparații între ceea ce a fost și membrii care sunt astăzi aici în cadrul cu dumneavoastră. Atâta tot, nu. Atâta tot aș vrea să comentez.
Am răspuns la afirmația domnului primar, tot ce a făcut noi. Am răspuns ce a făcut. Da, știu. Răspuns prin... Mai eram pe acolo. Dădea bine să... Până acei doi, au fost doi ani în care nu s-au premiat, dar s-ar fi putut face... Cred că domnul secretar poate lămuri. Așa mi-ar plăcea să intervin așa, fără să... Îmi întrebați, vă rog, frumos, cu domnul director economic, că tot dânsul el, așa atunci, cu banii. Deci, bă, deci din discuțiile care am avut, au fost doi... Au fost doi ani în care nu s-a putut, legislația n-a permis premier. În schimb, încă o dată, în schimb, ați fi putut strânge niște fonduri. În particular, să inițiați o campanie de strângere de fonduri pentru premierea olimpicilor și ați strâns vreun leu, ați dat vreun leu din cotizații? Nu. Acum vine și faceți afirmații populiste. Nu țin. De asta nici nu vreau să termin discuția, să ducă până la final, ca unii șterii să poate și să treacă concluzii singuri. Haideți să vă spun și o întâmplare. Doamna Săriveț și ultima intervenție pe subiect. Da, trecem la punctul următor. Să nu se supere nimeni. Când eram în învățământ, la noi, la clasele 1-4, se premiau elevii doar la clasa 4. Pentru că atunci erau olimpiade. Și bineînțeles că munceam și aveam rezultate foarte bune, zic, gata, vine clasa 4. Și am avut, într-adevăr, și premii naționale. Ce credeți? Nu s-au mai dat premiile în anul. Nu s-au dat, că așa a fost legea. Păi asta spun, că a fost și asta a fost legea. Asta a fost legea. Legea. Și legea. Și legea. Legea. Sau consilierilor care erau atunci. Și dumneavoastră era și Zanzu era și Maria era și eu. Nu că noi am vrut să dăm. Și avea dreptate domnul primar când a spus, dacă vreți să dați, legați-vă de sârbul primăriei. Cu sârbă... Nu vă supărați, că eu altceva am vrut să spun. Mulțumesc, apropo de frustrările pe care le-au copiii. Deci până atunci, toți au primit premii, au venit în mod festiv, li s-au dat diplome, bani. Dar în anul ăla nu s-a dat. Deci diferențierea asta foarte mult doare, să știți. Da. După aia, bineînțeles că s-a revenit, dar copiii ăia nu au mai fost niciodată în clasa 4. Ok, mulțumesc. Trecem la punctul următor. Diverse. Domnul Bujor, dumneavoastră, să vă rog pe dumneavoastră să vă rog să vă rog la microfon. Să văd cum o rezolvați. Mă sabotează. Comisiunea noastră, președinte, am o rugăminte, am procesul verbal de la TPP, adunarea generală a acționarilor, să dau drumul prin sală, citiți, să însemnați cum considerați de cuvință. Colegii de la TPP m-au rugat să fac lucrurile. Da, ce mi-e să se vezi primul, că l-am văzut. Cel mai iubit. Alte puncte de vedere la diverse? Doream să ceva? Da, vă rog. Îmi spuneți chiar dacă n-am deschis. Bați un Știu că din cadrul Consiliului Local există o comisie care urmărește dacă în acele locuințe tineret tip ANL sunt în legalitate, locuiesc cei care au dreptul sau au găsit anumite anomalități. De ce vă spun treaba asta? Că a venit cineva la mine, că face o plângere, că acea comisie, nu știu cine face parte din comisie, credeți-mă, pe cuvântonare, că eu nu fac parte. Că ar fi s-a comportat, nu știu ce, l-am convins cu om, domnule, la fiecare poate ar mai nervoși, mai colerici, dar au găsit atâtea ilegalități, probabil, dar dacă acea comisie să ne dea câteva relații, dacă s-au găsit anumite probleme... Nu m-am gândit. Comisia este formată din doamna Ana, mine și președintele este domnul Dar. Dacă vreți, mai știu, dar dacă nu răspund eu. Nu, spuneți. Nu, spuneți în calitate de președinte noastră. Da. Legat la spus noastră de potențială plângere sau vlog, spunea o persoană despre nu știu, despre... Adică poți să vorbi despre ce nu știu, eu am ca fac persoana, de treabă. Poți să vorbi despre ce vorba, dar nu e locul moment, în acest moment, să dezvolt subiectul. Legat de ce am văzut până acum, am mers vreo 3 ori în zona NL, mai avem de făcut 203 locuri. Să verificăm a treia oară. Sunt
două locații care, cel puțin eu le urmăresc, stând în zonă, să văd dacă există cineva în locuința respectivă. În general, zonurile sunt mult mai dezvoltate decât realitatea. Am mai găsit cazuri atât de grave, dar o locuință care în momentul ăsta se judecă cu primărie destul de mare. Și un apartament care, din ce am urmărit, s-a convărit în urma intervenției noastre în zonă. Vorbesc probleme deosebite, nu am găsit. Repetare, pe program se pleacă sfidătorul Pascale, ca oamenii, oricei care au venit în zonă cu sărbătorile să nu-i deranjă. Urmând ca, în perioada de dată din local, să mergem să finalizăm vizita în zonă, să facem un lucru ce am pregătat de activitate. Nu este pe asta, nu s-au lăsat la doamna anul, dar nu este nicio discuție că una sau alta completează mai mult decât trebuie. În principiu, repet că zonele au fost unul rezultat decât realitatea. Nu, stați-mă. Mi se tot spunea, domnule... Stați că o să completez eu aici. Deci, din cele 200, aproximativ 200 de apartamente, am verificat 150. Dar ce să vedeți? Procedura comisiei era să anunță pe toată lumea, să știm, ajungeam acolo, am ajuns la un moment dat un apartament, copiii acolo, am bătut la ușă, nu-i mama acasă, dar am buletinul. Mă uitam la doamna Ani și zic, dar de unde știți ce vrem și cine suntem, da? Și am schimbat practica. Eu n-am fost de acord să mergem în perioada sărbătorilor unde vine toată lumea acasă, da? Să-i găsim. Din cei 150, nu știu să vă spun dacă erau special, erau, au fost vreo câteva apartamente unde nu era titularul și să știți că aveau un tupeu destul de mare, da? Restul au fost. Deci cam 25% din apartamente și apartamentele cu problemă intră aici, în cele 50 neverificate. Nu am apucat să le verificăm și n-am fost numai dintr-o două zahă, că am fost de un an. Da. Iar chestia asta că vine la dumneavoastră să vă spună, o consider tot o formă de presiune și ce să vedeți, la mine nu funcționează. O să merg la atâta timp cât sunt în comisia aia, o să le bag la ușă și o să-i verific până identific pe toți. Sau părăsesc comisia. Pa, celui care a venit. Păi, dar dacă vine, la oricare consilier vine cineva, trebuie să stai să-l ascult. Și eu ce am făcut? Comisia știind că face parte din consiliul local, din care fac și o parte, normal că a luat parte a comisiei și a spus, cam asta, domnule, nu e nicio problemă, dacă e cu legalitate, va fi bine. Da. Că asta, eu am luat apărarea comisiei, nu vreau să fiu nebun să-mi atac eu, coleg, da, bă, foarte bine, ai făcut, dă-l consilier. Nu o să pot să fac asta. Domnul, da, ce pot să vă asigur că s-a dovedit eficientă comisia. Am ajuns cu repartițiile la cereri din 2022. Ori la cutereri la cu mai puțin de un an, nu știu dacă a fost vreodată în istoria primăriei atât de aproape. Adică cei care puțin din 2021 care au făcut cereri au primit și au îndeplinit condițiile, au primit locuință. În 2012, când am intrat, erau din 2003 dosare nesoluționate. Când am început să-i sunăm să le dăm locuințe, își făceau oamenii cruce. Atunci când am reluat, am găsit locuințe repartizate din 2010. I-am înștiințat, i-am luat la rând pe fiecare, care au îndeplinit, puțin din cei cu 2010 mai erau, nu-și cumpăraseră între timp locuință sau mai îndeplineau sau nu depășiseră de vârsta. Dar i-am luat la rând pe fiecare sistematic, i-am înștiințat, i-am chemat. La momentul ăsta, încă o dată fac apel, dacă este o persoană care n-a primit înștiințarea și are cerere mai veche de 2022, în prima ședință, dacă îndeplinește, în prima ședință și, bineînțeles, să elibereze locuințe între timp. Dar, cu siguranță, nu înseamnă că dacă n-au primit de 2019-2020, n-au primit, n-au fost acasă, din vari motive, au greșit, n-au observat, nu știu, nu zic și eu. Dacă se știu că au cereri, locuitori, oneștii, sau cei care au făcut solicitări și beneficiază, se încadrează să primească locuință, pot veni și li se acordă cu prioritate. Cele mai vechi de 2022. Dacă cumva n-au venit în timp util, n-aveau, nu îndeplineau condiții, n-aveau servicii sau sunt niște condiții, niște criterii care trebuie să îndeplinească la repartiție. Dacă ne timp le îndeplinesc, să vină să-și primească locuință. Dar eu mulțumesc comisiei pentru activitatea depusă. E bine că s-a eliminat această bonistică, că, Doamne, ce acolo stau ăia care nu au dreptul.
eforturile pe care le-a depus comisia, a eliminat aceste zboruri și... Să ne înțelegem foarte clar. Nu am eliminat niciun zbor. Doar că 50 de apartamente nu ne-a răspuns nimeni. Și să vă mai spun ceva, au fost apartamente la care am bătut, unde vedeam lumină înăuntru și mișcare și nu mi s-a deschis ușa. Deci nu am eliminat nimic. Nu am eliminat nimic și vom verifica în continuare. Nu înseamnă că toate lucrurile astea nu există. Foarte bine, deci se vede eficiența comisiei. Până la urmă de asta s-a înființat. Și de-aia o fi și felicit dacă am văzut. Asta sigur că e neregulat, domnul. Da, corect. Mai mult trebuie să felicitați. Da. Alte probleme la diverse? Da, și vreau eu să... Vă rog, doamna șosie. Să o rog pe doamna Andrei să pună la dispoziție, eu m-am uitat pe, dar vreau un răspuns scris, că așa rămăsese la ultima ședință sau pe ultima ședință de consiliu, legat de furnizorul de bănci. Societatea care, de la care am achiziționat băncile. De asemenea, și să ne comunicați antreprenorii care se ocupă cu pavelele în oraș sau care s-au ocupat cu pavelarea în oraș. Documentația de achiziție pentru bănci poate fi pus la dispoziția dumneavoastră. Este publică, nu este... Ba este, sigur. Dar răspuns așa și eu l-am chemat pe directorul de la Saja și mi-a venit managerul de proiect care să spună că sunt nebun și că nu sunt gropile în oraș. Nu. Cu privire la constructorii, nu am înțeles foarte bine întrebarea. Constructorii care lucrează la pavele, cei care sunt pe 2023-2022, la care vă răspund raportare? 2022-2023. Și punem la dispoziție ce? Că avem biblioraftul foarte multe. Nu, voi doar ne... A, doar ridicați cu lasă. Am înțeles. Da, sigur. Sigur, fără probleme. Facem răspunsul scris. Da, dar ăsta sunt două care au câștigat în zona de sus. Da. Mult sub prețul. Mult. Nu mai... Da. În regulă, alte probleme? Atunci declar în declarul de ședință. Mulțumesc, consiliere. Dacă ești.